conversation. Let's begin. În primul rând, mulțumim că ați acceptat să participați la conversația asta și că ne-ați primit aici în casa dumneavoastră. În puținul timp pe care am apucat să-l petrec aici, am observat că sunt foarte multe mesaje pe casă, pe pereți, pe afară, din lut și aici în încăpere sunt câteva. Și o parte semnificativă din ele sunt spirituale, țin de Dumnezeu, de credință. Mare parte, da. Dar sunt oamenii care au trecut pe la mine și chiar vă rog și pe voi să-mi lăsați un mesaj. Pentru cei care vor mai veni după voi să vă citească mesajul, aș putea spune că e o casă care se citește. Și de multe ori, prinși fiind în vria asta eficienței, vara când am foarte mulți oaspeți, până să le vine rândul să mă ocup de ei mai stau și mai citesc mesajele astea și se cumințesc. Da, vă mulțumesc eu că mi-ați călcat pragul și v-ați smerit să veniți de la București atâția kilometri pe vremea asta, ca să fiți aici la Poalele Gutâiului, unde a haiducit Pintea Viteazul și să ascultați poveștile astea din Maramureș la ele acasă, că așa se face oarecum. Și uite că e doar o frântură ceea ce vedeți voi aici din Maramureșul nostru. Maramureșul este mult mai complex, este, dacă vreți așa, un fel de portal prin care treci și te poți pierde dacă nu ești atent. Adică câteodată chiar e necesar să te lași prins în acest miraj, în această poveste și să călătorești cu aceste povești pe ulițele satului și să descoperi unele povești pe care probabil că încă nu le-ai mai auzit. Îmi povesteați ieri că sunt 4 ținuturi aici. Noi ducem cele 4 țări. Maramureșul se împarte în 4 regiuni. Este vorba despre Maramureșul istoric, Țara Lăpușului, Țara Chioarului și Țara Codrului. Și acum o să vi le explic puțin. Eu mă trag din Țara Codrului, drept dovadă este cămașa asta țesută din cânepă, cămașa bunicului meu, cu care el a și feciorit. Și am câteva lucruri importante de la bunicul meu pe care îmi place atunci când ies în lume sau vine lumea să mă vadă, să mă îmbrăc cu această istorie țesută pe mine. Pentru că noi ca și neam, zic eu, suntem un țesut. Și urmărind acest proces al țesutului, al războiului în care se bate acea cânepă, vei vedea toate etapele astea care au fost făcute după rânduială. Și cuvântul ăsta rânduială, aș mai vrea să mă folosesc un pic de el, că oarecum face parte și din viața mea. După ce povestea bunicului meu a ajuns la urechile mele despre cum se îmbrăcau feciorii când erau feciori și cum trebuiau să fie ei ca și arhitectură interioară când se duceau în sat la joc, cum purtai această cămașă, când o purtai, am prins drag de aceste povești și am spus, dacă o să ajung mare, aș vrea să îmbrac și o cămașă asta. Și o duc peste tot în lume cu mine, nu numai asta, că mi-am câteva cămăși, dar oarecum îmi duc neamul pe mine, pentru că fiecare împunsătură, fiecare cusătură de pe ea reprezintă ceva. Ne mai vorbim de faptul, ne întoarcem imediat la povestea țărilor, a Maramureșului, ne mai vorbim de faptul că în fiecare zonă există câte acele semne care vorbesc despre istoria locului. Așa că nu cred că aș greși dacă aș spune că suntem acei ambasadori care ducem poveștile și istoria țesută pe noi acolo unde mergem. În Italia, în America, în țările, am fost și în Coreea îmbrăcat în felul ăsta și provoci pe oameni să te întrebe de unde o ai și atunci este, dacă vrei așa, un mod de a intra cu ei în vorbă despre tradiția ta. Eu sunt un conservator, un păstrător, mă vreau a fi, nu sunt cel mai bun, încerc în fiecare zi să nu uit de aceste semne care bunicii noștri le-au cusut pe aceste cămăși și să le port cu mândrie. Acum, întorcându-mă la cele 4 țări ale Maramureșului, aș aminti și Țara Codrului, de unde mă trag eu. E o regiune cu dealuri, Codru, am trăit la Poalele Codrului, în cel mai frumos sat din lume, în Tulgheș, unde copilărind desculți printre bivoli, am avut parte de cea mai frumoasă copilărie. De paradisul vieții mele a fost atunci, acolo, până au venit comuniștii și mi-au ucis paradisul și ne-au mutat la oraș, dar asta o să vorbim un pic mai târziu. Asta este Țara Codrului, unde cămășile sunt albe, cusut alb pe alb și oamenii erau mai blajini. Casele erau făcute din lut bătut și învelite cu paie. Deci ce avea omul la îndemână? Piatră, lut, paie.
totul era organic, totul era atât de bine rânduit, dacă vorbim de rânduială, încât nimic nu se risipea, nimic nu se arunca ca și fiind gunoi. Mai mult că acei oameni înțelegeau ce înseamnă o pânză făcută și aveau mare grijă când, cum și cum să o poarte. Pe urmă vorbim de țara Chioarelui, care e acolo lângă noi, imediat lângă țara Codrului. Noi suntem între cele două țări, oarecum și țara Codrului, țara Chioarului. Arhitectura diferă, florile de pe cheptarele au alte semne. Mergem mai departe în țara Lăpușului, de unde renumitul culegător de folclor Grigore Leșe, cu acele hori cu noduri, pălăriile sunt cu boruri mai langi și casele sunt mai așezate, mai mari un pic, și apoi trecem dincolo în țara Maramureșului, unde casele sunt de lemn, învelite cu șindrilă. Cum ați văzut și aici la mine în bătătură, am conservat câteva case și caut să le arăt oaspeților care îmi calcă pragul cum s-a trăit acum 80-100 de ani, în ce mod. Acolo cămășile sunt mai înflorate, oamenii un pic mai mici, mai aspri, pălăriile sunt mici, sunt așezate aici pe partea de sus a capului, drept dovadă că ei nu au voie să se aplece, să nu le cadă clopul, și de acolo și vorba. Noi nu ne aplecăm în fața nimănui, noi suntem drepți. Noi când intrăm pe acea poartă voievodală, sculptată manual, ne simțim mândri, cu pieptul scos, suntem, și mai de aici și vorba noastră dragă, nouă de aici din Maramureș, am fost și om fi. Cam asta despre cele 4 țări, oarecum ți-am făcut așa o trecere. Dar e mult mai vastă istoria celor 4 țări din Maramureș, așa că pe ascultătorii noștri o să-i provocăm prin acest podcast să vină în Maramureș, să se dea jos din mașinile lor scumpe și dacă își permit să calce pe acele ulițe fără a intra cu mașina, să calce dacă se poate desculți vara, să asculte păsările și mai ales poveștile oamenilor din Maramureș. Cred că e un loc care merită văzut. Eu aș avea o curiozitate. Sunteți un om credincios? Mi-ar place și încerc să fiu, nu mi iese totdeauna, să nu se înțeleagă că sunt, dacă sunt credincios, sunt și sfânt. Da, dar zona asta de credință întotdeauna mi s-a părut interesant că are obiceiul, nu întotdeauna, dar obiceiul să vină la pachet și cu ținerea de tradiție. De a ține tradiția, ține obiceiuri, respectul față de divinitate, de cele mai multe ori vine legat și de respectul față de obiceiuri. Atât de des încât o vedem ca o chestie firească, normală. Dar nu reiese neapărat una din cealaltă, pentru că atunci când crezi în divin, când ești un om credincios, când crezi că lumea adevărată, divină, sfântă e cumva în altă parte, contează de fapt Dumnezeu și nu teluricul, nu pământescul, nu lumea fizică, materială, perspectiva asta asupra lumii ar putea să îndemne către tradiție, la fel în aceeași măsură în care poate să îndemne către postmodernism. Pentru că un postmodernism sau o zonă de relativitate fizică e noi crezând în Dumnezeu și ne punând preț pe lumea materială, putem să considerăm că nu contează ce se întâmplă aici. Ce e ținut, cum e ținut, dacă facem lucrurile într-un fel sau altul, atât timp cât avem această credință în Dumnezeu sau respectăm divinitatea, contează mai puțin dacă se păstrează un obicei sau altul. Și totuși vedem că de cele mai multe ori ele vin legate. Și de aici și curiozitatea mea. De ce atunci când oamenii sunt credincioși, prin credință ei înțeleg să respecte și tradițiile? Vedeți, noi, cel puțin generația mea și a părinților mei și a bunicilor, au crescut într-o comunitate mai mică. Zice cineva că e nevoie de un sat ca să crești un copil și e foarte mare adevăr. Biserica în mijlocul satului, preotul fiind preot ca și cel care îți dă cuvânt ceresc și te hrănește din punct de vedere spiritual, apoi preotul ca și tată, ca și mentor, preotul ca și psiholog, dacă vreți, sau ca și dascăl, pentru că era cel care citea cărțile care veneau din armată sau din război, femeilor care nu știau carte sau celor rămași acasă. Și atunci vedeți tot satul adunat în jurul bisericii, care era în mijlocul satului și cu turla înfiptă în cer, jocurile la șură, mersul la biserică, cântările, înmormântările, toate astea îți picură în suflet această tradiție, de care nu avem cum să trăim, nu există credință fără tradiție. Eu cred că în pieptul nostru de român bat 3 inimi.
E inima de carne, dacă vorbim de firesc, e inima credinței și inima tradiției. Dacă una dintre aceste inimi s-ar opri, noi nu mai existăm ca și... Dacă se oprește inima de carne, noi murim fizic. Dacă se oprește inima lui Dumnezeu, facem acel infart duhovnicesc. Nu mai suntem duhovnicești, ne merge vestea că trăim, dar de fapt noi suntem morți. Și nu avem viața aia din plin care ne-o dă Dumnezeu, acea pace, acea bucurie pe care e la purtător și e doar a ta. Nu poți să o împarți cu nimeni decât fiecare în dreptul lui. Și apoi vine inima tradiției, fără de care noi nu mai existăm ca și neam. De aceea v-am povestit de cămașa care o port cu drag, să nu uit niciodată. Oriunde aș ajunge în lume, să nu uit că prin această căutare a mea prin lume, eu de fapt caut veșnicia care s-a născut în mine și mi-a picurat-o bunicul meu, ducându-mă cu acel car cu fân în pădure, cântându-mi pricezne, cântări bisericești și spunându-mi, vorbindu-mi despre Dumnezeu, despre tradiție, despre hrană, despre cumințenie. Când bunicul meu mergea în fața bivolilor și cânta și eu eram în carul cu fân deasupra și țineam ulciorul în brață, eu eram suspendat între rai și pământ și pentru mine ăla a fost raiul. Și bunicul meu avea siguranță și bivolele urmau. Era concentrat raiul în acel car de fân. Acel car de fân nu mai este. Bunicul meu a plecat la cele veșnice, mi-au rămas niște scrieri, niște caiete de la el, dar mi-a rămas în ADN-ul meu acel strop de rai, care atunci când am fost copil a avut grijă cum să mi-l picure în suflet în așa fel încât să nu uit niciodată de Dumnezeu și niciodată de tradiție și de satul din care am pornit. Așa desculț, așa printre bivoli, cu mâncarea care a fost atunci, dar a fost raiul acolo. Și atunci, dacă ar fi să dau o definiție a raiului, l-aș putea comprima în acel car cu fân, pe care și astăzi eu îl caut prin lume. Mă duc prin America, mă duc prin New York, mă duc în Coreea de Sud, mă duc în Franța, să ce? Să-mi caut oarecum drumul meu, spunându-le oamenilor ce facem noi în Maramureș și ce vreau să fac eu aici în Maramureș cu acest mic concept al cătunului pe care împreună cu un prieten de-a meu îl dezvoltăm. Și uite așa, amintirile care mă trezesc la realitate îmi să nu te smintești, să nu-ți trebuiască mai mult decât ai nevoie. Aici, dacă vorbim de viața de credință, nu putem vorbi și nu ne putem amesteca lucrurile. De multe ori, acea bucățică de fericire care trebuie să o porți în suflet este deghizată în simplitate. Și dacă noi descoperim acest mare adevăr a ne mulțumi cu ceea ce avem noi, suntem aproape de cel care a spus în acele cărți care se citesc ușor și se înțeleg greu: dacă aveți cu ce mânca și cu ce vă îmbrăca, vă este îndeajuns. Și de acolo pleacă credința cu Dumnezeu. Atât de tare să fii prins de El încât să spui: dacă am ce mânca și cu ce mă îmbrăca, îmi este de ajuns. Vedeți, această mulțumire a avut-o satul românesc, a avut-o tradiția. Acea cumpătare care spunea: acum ai post, nu se merge în sat la joc. Acum, mâine mergem la biserică, pe duminică, la liturghie. Dacă este zi de sărbătoare, tot satul era îmbrăcat frumos și mergea la zilele de sărbătoare. Era acea rânduială, mă repet, care ne însuflețește. Mai poate fi salvat satul românesc? Nu noi salvăm satul românesc. Satul românesc ne va salva pe noi. Dacă noi vom avea minte să înțelegem acest lucru, că de fapt el ne-a crescut, acel sat. Degeaba vine Danle și spune: vreau să fac un cătun să salvez câte case au mai rămas de vânzare din Maramureș, să nu ni se ducă în alte țări, în Italia, în Franța, în Germania, pentru că foarte multă lume, ei nu văd istoria asta cioplită cu mâna în acele case, ei văd poate lemn de parchet sau de mobilă. Și atunci datoria mea de om și de credincios este cât mai pot să salvez acea frântură de istorie, să o arăt nepotului meu că așa trăi bunicii mei într-o casă făcută după rânduială. Și acum o să vă explic. Atunci când ți se năștea un băiat în casă, tata avea rolul în acel an să meargă în pădure pe lună plină, iarna, să taie acel copac, când seva s-a dus afară din el, să-l pună deoparte, să-l cioplească să se uște. Cât? 20 de ani. 18, 22 de ani, mă rog, când se căsătorea feciorul. Și acel lemn era pus deoparte.
Pe urmă, mai aduna piatră și o punea deoparte. Și când feciorul ajungea mare, lemnul era uscat, se făcea o clacă, ceea ce clacă să ne înțeleagă ascultătorii noștri, un fel de voluntariat. Tot satul se strângea și făceau gospodăria. Făceau o casă, făceau o șură, fata venea de acasă cu un rând de boi, cu un car mare și în care erau lăzile de zestre, pe care o să le vedeți pe aici pe la mine prin bătătură, în care se punea toată zestrea fetei. Ea toată cât a crescut la părinții ei acasă a împuns, a făcut perne, a făcut cearceafurile țesute, a făcut cămăși pentru bărbatul ei și cu toate astea puse în car, merge prin tot satul ca să vadă satul ce zestre duce de acasă. Și satul zicea, uită ce harnic a fost. Și se adună la băiat acasă, intră cu boi, îi bagă în grajd, zestre o bagă în casă și ei formează o nouă familie. Și satul este împreună cu ei, știu că le vine și lor rândul și la rândul lor și ei o să meargă să-i ajute și uite așa era comunitatea. Era cel mai frumos mod de a te asigura. Vedeți, avem atâtea asigurări astăzi și vorbim de credință, asigurări pe mașini, asigurări pe viață, asigurări pe casă, asigurări peste asigurări. Țăranul român n-avea nici una decât asigurarea la bunul Dumnezeu. Dacă o da Domnul ploaie, o să-mi crească greu și o să am la prunci de mâncare. Pentru că vecinul era, dacă vrei, garantul că o să te ajute la momentul potrivit. Dacă la un bade din sat îi murea vaca, tot satul se aduna, puneau din bănuțul ăla lor și cumpărau o altă vacă mai bună, să aibă copiii lapte. Nu exista să se întâmple ceva. Doamne ferește, au fost câteva cazuri. 2 le-am prins eu când a fost copil, că i s-au prins casa. Păi tot satul s-a mobilizat și s-au dus și au făcut o casă nouă. Nu. Vedeți ce sistem de asigurare? Vedeți ce mult contează relația între oameni. Acum avem asigurări, avem mașini, dar ne-am izolat. Și din păcate ne izolăm față și de copiii noștri, că suntem carieriști. Fiecare avem condiții, fiecare cu camera lui. Și ținem în mână un telefon și ne uităm în el. Nu cred în lucrurile astea. Oricine ce mi-ar spune, rămân un conservator, rămân pe ceea ce pipăi. Îmi place în continuare să cred că dacă, Doamne ferește, să ia curentul, eu trebuie să știu să fac oale, să le duc în satul meu, să spun aici sunt oale. Fără curent, să știu să însap lutul, să știu să o lăresc pe roată de picior, să știu să le bag într-un cuptor care merge cu lemne și cam acolo cred eu că e vorba de sat. Nu noi salvăm satul și aceste obiceiuri ne vor salva pe noi dacă, să zicem, vine acest potop peste noi al consumerismului și nu ne putem salva. Atunci va trebui din nou să mergem la cele comunități mici și să avem grijă unul de altul. Cum identificați momentul istoric în care s-a descusut această fibră socială a satului sau a început să se descoasă? Eu o să povestesc din viața mea, din copilăria mea. La 9 ani, tata mi-a spus că trebuie să ne mutăm din sat. Pentru mine a fost, v-am spus, paradisul ucis, paradisul copilăriei. Comuniștii mi-au ucis acest paradis, un paradis frumos, de care aș putea să vă povestesc 2 ore, cât de frumos a fost să umbli desculți cu bivoli la păscut, să te scalzi în acele băltoace cu ei împreună, la munca câmpului, hourile din sat, toată paleta asta atât de cuminte și de frumoasă și de inocentă. La un moment dat au venit comuniștii și au spus, te muți la oraș. La Olari le-au stricat atelierele comuniștii, n-aveai voie să fii întreprinzător, n-aveai voie să fii patron sau nu știu cum. Și eu, în mintea mea de copil care n-a mai fost niciodată la oraș și multă lume din sat, dacă mergeau, era 30 de kilometri de Baia Mare, au fost femei care mergeau cu coșul în spate, pe jos 30 de kilometri să ajungă la piață, să-și vândă produsele. Nu erau atâtea mașini și... Bun, și mi-a spus că ne mutăm la oraș și eu nu înțelegeam ce e la oraș. El îmi spunea că sunt blocuri, noi stăm la etajul 1, ce e la etajul 1, îmi spunea că deasupra noastră mai stă cineva, ori în mintea mea de copil știam că deasupra noastră este podul cu cereale, cu cârnații, cu slănina care erau puse acolo la afumat și am plonjat într-un cartier muncitoresc. Pe tatăl meu l-au băgat într-o fabrică de cărămizi, ca de altfel și pe alți olari vestiți și buni i-au adunat și au zis, măi, lut, olărit, tot una cu cărămizile și a trebuit să ne începem o nouă viață care a fost foarte strânsă. Nu știam, nu mă regăseam. De aceea vă spun că în continuare îmi caut acel car cu fân. Și acum, astăzi, făcând ceea ce fac, eu de fapt îmi caut acea stare a copilăriei. Și știu că eu nu trebuie să plec de pe drumul ăsta până nu o să găsesc din nou acel paradis pierdut.
Am rămas un nostalgic. Poate unii o să spună un ciudat. De ce tot adun tot felul de vechituri? De ce tot cumperi din târguri cămăși care cândva au fost făcute după rânduială ca să nu se arunce, să bage pe foc? De ce mai cumperi casa asta care, de altfel, foarte mulți, din păcate, îmi pare rău să o spun, le-au tăiat și au făcut foc cu ele? Toate aceste case care au făcute după rânduială, cioplite cu mâna, ele poartă amprenta istoriei. Acolo, dacă au trăit 3, 4, 5 generații, au trăit într-o casă și le-a fost de ajuns. Așa am ajuns eu la oraș și mi-am dat seama că nu e locul meu acolo și nu o să rezist. Primul lucru, am căutat unde este gara și am fugit din nou acasă. Și acest acasă mă tot întreb și vă întreb și pe voi unde este acasă. Pentru că casa asta sufletească o căutăm de multe ori în valorile astea lumești, prin bani, dacă o să am bani, dacă o să-mi cumpăr o casă, dacă o să-mi fac o piscină, dacă o să am o mașină, voi fi fericit. Ori, din păcate, văd că goana asta după vânt nu ne aduce fericirea. Și exagerez probabil spunând că sunt oameni atât de săraci că în afară de bani n-au nimic. Și acești oameni tot cred că îmbogățindu-se vor ajunge să fie fericiți. Ori eu mi-am dat seama de marele adevăr că fericirea este Dumnezeu, dacă am pornit cu discuția noastră de la Dumnezeu, și vreau să mă țin de aceste valori. Nu sunt un habotnic care să trăiesc într-un mod neaccesibil, ciudat. Nu-mi umblă câteodată prin cap să mă retrag, dar nu-i momentul deocamdată, că mai am nepoți, 3 nepoți, am 2 feciori, am o femeie frumoasă care ea tot timpul îmi spune, măi, vezi că nu ești numai al tău, ești al nostru. Și atunci trebuie să-mi trăiesc creștinismul într-un mod frumos și exemplar. Cât pot. Nu-mi iese în fiecare zi, caut să mă aduc acasă spunându-mi, da, ai slăbiciuni, dar se poate împreună cu Dumnezeu și cu familia ta să fii ce trebuie. Cam atunci, când copilărie, zic eu, că mi s-a ciuntit și am simțit acest țesut care suntem noi, că se destramă. Atunci se trăgea câte un fir din țesutul nostru și erau desțeleniți de la ogor și duși la oraș, în cartiere muncitorești. Și pe urmă a venit industrializarea și toată lumea se încerca să supraviețuiască, unii mai furau de la fabrică. Tata a fost și a rămas un încăpățânar care n-a vrut niciodată să aducă de la fabrică nici măcar 2 cărămizi. Acea fabrică, pe urmă, s-a făcut și teracotă, sobe de teracote. Unii dintre oameni mai luau câte o placă și la sfârșitul lunii aproape că ajungeai să ai o sobă și o vindeai. Și tata, cu încăpățânarea lui, a spus, nu, pe noi ne ține Dumnezeu. Și 5 copii, el trebuia să ne crească pe toți. Nu numai să ne crească, să ne păzească de lumea de afară, să ne învețe. Și el a terminat în școala de pictură băimăreană, stăteam în casă, pictam câte o lucrare, desenam foarte mult din anatomia artistică și a zis o să vină vremea când o să fie și pentru noi frumos. Și uite că vremea a venit. Mă văd împlinit, mă văd un om fericit cu nepoții lângă mine, mă văd cu oameni care vin să mă viziteze peste tot, să vadă ce, niște case vechi, să vadă ce, un olar care meșteșugește, face pe roată, făurește vase de lut. Dar știu că încă această frântură de tradiție nu este pierdută și nimic nu e pierdut. Cred că sunt oameni care vin și dintr-un instinct același pe care îl aveți și dumneavoastră de a recupera sau căuta ceva ce au pierdut. Și dumneavoastră aveți mai clar în minte, mi se pare, ce mai exact ați pierdut, dar unora cumva le-a rămas în subconștient, cred. Nu o mai au foarte clar în mintea conștientă, poate că generația părinților lor au fost strămutați din sat în oraș, poate că asta e viața pe care au cunoscut-o de când s-au născut, n-au știut altă viață decât viața de bloc, decât viața din cartierul muncitoresc, decât viața la școala publică, decât viața dintre cimenturi, dar undeva acolo în substanța lor simt că ceva lipsește. Și cred că asta este și una din păcate, motoarele principale ale consumerismului. Pentru că mulți înțeleg să-și umple acel gol pe care îl simt în ei prin consum. Au impresia că dacă și-au o mașină un pic mai frumoasă, dacă o să aibă niște haine un pic mai scumpe, dacă cercurile lor de prieten o să fie un pic mai tare, dacă vacanțele vor fi un pic mai exotice, la un moment dat vor găsi fericirea și o tot caută în sfera asta, ne dându-și seama că, de fapt, lor originile le lipsesc. Noi am fost un popor eminamente agricol,
în aceste alcătuiri sătești, care sunt probabil din negura timpurilor aici pe văile astea, și în Maramureș, și în Muscel, și în Transilvania, și în restul Munteniei, în Oltenia, văile Moldovei, efectiv din preistorie. Sigur, au venit tot felul de așezări politice, au venit tot felul de căpetenii, au venit tot felul de clase conducătoare, dar până una alta, acea fibră socială a satului, a omului de rând, a rămas cumva transmisă din preistorie până în zilele de astăzi. De asta mi se și pare că nu e greșit să spunem că în România există o rezervă importantă de preistorie, poate cea mai importantă care a rămas pe plaiurile europene. Și acel fel de a fi, acel mod de viață a fost efectiv strămutat în perioada comunistă, accelerat printr-o industrializare forțată într-o singură generație. Și oamenii încă nu-și dau seama de lucrurile pe care le-au pierdut. Culmea, străinii parcă conștientizează mai bine decât reușim noi lucrurile pe care noi, la care noi renunțăm acum cu atâta dezvoltură, pentru că ei au renunțat mai devreme la ele și când vin aici și văd că aici încă există bătătură, aici încă sunt pomi roditori din care poți să culegi mere vara, încă sunt animale în curte, încă sunt străzi de pământ, încă sunt case de lut, încă sunt acoperișuri de șindrilă, li se pare un rai pe pământ, o parte din ei care au simțul și ochii să vadă. Iar noi îi invidiem pe ei, iar ei, cei cu ochii deschiși, ne invidiază pe noi, pe anumite lucruri. Și acest cerc vicios. Unde a apărut acest sentiment și complex de inferioritate? Noi, ca și popor, dacă ar trebui să avem un brand al nostru, ar trebui brandul nostru să fie suferința. Atât de mult am suferit aici, atât de mult am fost bătuți la noi acasă, și încât din suferința asta se nasc perle de multe ori. Și apropo de ce ziceam, că mulți sunt curioși de locurile noastre, pe care din păcate noi nu le vedem așa cum ar trebui să le vedem la adevărata valoare. Să poți să mergi pe câmp să culegi poame, fructe de pădure, oriunde te duci, prin orice sat, toți copacii sunt încărcați de prune, de mere, de pere, toată lumea te lasă să-ți iei de acolo, te invită în casă, te invită în bătătură la el să-ți arate ce a făcut, să te pună la masă. Pentru că țăranul român este foarte înduhovnicit și el îl vede pe aproapele, pe semenul lui, în el îl vede pe Hristos, pe Domnul Hristos. Și atunci este conștient că el, când stă la masă cu acea persoană, stă și Domnul Hristos cu el la masă. Noi, acum, ce se întâmplă cu generația asta mai tânără, care aleargă la capătul pământului să facă niște bănișori, ei vin acasă, greșeala pe care unii dintre ei o fac este că strică acele case frumoase și acea bătătură și vin cu o casă care nu este în tiparele normalului. E o casă care nu se armonizează cu natura. Brâncu spunea, nu faceți casele mai înalte decât copacii. Ori noi asta am făcut, vrem să aducem orașul la sat. Și eu cred că asta se naște și dintr-o criză de identitate a noastră ca și nație. Vrem să demonstrăm că putem. Am fost ținuți în lagărul ăsta comunist, am fost atât de bătuți de comuniști, încât acum când avem posibilitatea și avem bani, nu mai știm ce să facem cu bani. Și aici dacă din nou s-ar reașeza lucrurile, eu cred că tot acea cumințenie a bătrânilor noștri ar fi soluția. Acea mulțumire cu cât ai și mulțumire de ce te este îngrădești ca să spui aici este al meu, nu este prea puțin. Dacă eu mă duc acum și o să trec Gutăiul dincolo și ajung pe creasta Cocoșului, este un lanț vulcanic frumos și de acolo se vede tot Maramureșul istoric și eu trag aer în piept și mă întorc și mă uit, tot ce este la picioarele mele este al meu, că mi l-a dat Dumnezeu. Nu trebuie să-l îngrădesc, trebuie să am grijă de el, să n-arunc în natură murdărie, să mă îngrijesc de ceea ce Dumnezeu deja mi-a dat. De aceea zic că dacă tinerii ar reînvăța această rânduială și cei de la oraș ar vrea să vadă care este viața la țară, nu și-ar mai bate capul că cresc ratele la bancă că mi-am făcut un bloc. Păi cu 15.000 de euro poți să-ți cumperi un loc într-un sat cu casă și să intri în rânduiala asta. Până la urmă, cred că se va întâmpla acest lucru, dar nu știu până unde trebuie să ajungem și cât ne mai trebuie ca să ne dăm seama că cu cât avem, mai nefericiți devenim și mai multe datorii avem pe noi. Și mă mai ancorează ceva foarte tare în domeniul ăsta, sunt scrierile bunicului meu. Bunicul meu a trăit 80 de ani și când eram copil mi-a luat toate caietele de clasa 1-a
și acolo unde făceam eu liniuțe pe verso îmi scrie câte o epistolă. Bietul n-a știut cum o să fie cu comuniștii, ce o să se întâmple și își făcea el probleme că nu o să ajungă vremea să fiu mare să-mi povestească, dar mi-a scris. Mi-a scris și mi-a lăsat acolo niște scrieri atât de frumoase încât atunci când le deschid și mă uit în ele plâng. Îmi spune și când m-a muștruit prima dată și când s-a întâmplat lucruri frumoase și ce să fac când o să cresc mare și dacă o să mă duc în lume, unde să mă așez, să nu mă pun pe primele rânduri sau la masă, să aștept până 6 tot. Îmi dădea sfaturi, vorbea cu mine. Și după ce am crescut cât de cât mărișor, zice, uite, asta am putut să-ți păstrez și mi-a dat un teanc de caiete. Și eu nu le-am deschis până bunicul a murit, n-am știut ce mi-a scris el acolo. El a vrut cu orice preț să lase o dâră. Și mi-a dat un exemplu cum să-mi cresc și eu nepoții la rândul meu și ce valori să le arăt acestor nepoți. Am 3 nepoți frumoși care vin aici și toată vara zburtă, descult, se joacă. E o viață sănătoasă. Mâncările noastre organice, încă le mai avem aici, încă bunica noastră, mătușile noastre mai au în cămară zacuscă făcută de aici. Vin oameni de la capătul pământului. În urmă cu 2 ani de zile a venit o echipă a lui Will Smith să facă ce? Să facă un film despre cele mai frumoase mirosuri din lume. Și gândiți-vă că mirosul specific al României este iarba cosită manual. Numai la asta dacă ne gândim, ce miros dezvoltă acea iarbă, când o cosești și intră coasa manual în ea, nu tocată la tocător sau moriștile astea care ne tulbură viața, te duceai în brazdă cu feciorii. Și te duceai la 4 dimineața și intrai și numai coasele se auzeau și săreau puzderie de greieri și de gâze de acolo, plin de viață. Și la ora 10 așa venea bunica sau mătușa cu coșarca, cu brânză, cu lapte acru și o punea în capătul brăzii. Haideți la mâncare. Plăcintele alea făcute pe cuptor. Nimic nu se mai compară cu astea. Și acum vin oameni de la capătul lumii să filmeze aceste frânturi de paradis și noi le avem aici, trăim cu ele. M-am născut în locul potrivit. Eu cred că am tot ce-mi trebuie ca să fiu fericit. Și dacă tot vorbim de această morișcă, acest consumerist care vine și ne învârte ca și într-un linghișpir, noi trebuie să vedem care ne sunt reperele astăzi. Vedeți, folosesc un exemplu banal. Când ești în trafic, mașinile din dreapta și din stânga ta pornesc, pleacă. Și tu ești cu ochii prin parbriz, uitându-te în gol, poate asculți ceva sau poate ești cu ochii în telefon, îți dă senzația că mașina ta pleacă de pe loc, îți dă senzația că te duci în spate. O iluzie optică. Și atunci ce faci rapid ca să te trezești? Te uiți în stânga sau în dreapta să cauți un stâlp care este înfipt. Un alt punct fix. Exact. Acel punct fix pentru noi ca și nație trebuie să fie Dumnezeu. Oricine ce-ar zice. Dacă îl pierdem pe Dumnezeu, noi ne pierdem ca și neam, ca și tradiție. Da, vor spune unii, lasă-mă cu Dumnezeu, noi suntem intelectuali, știm. Dar ce ne facem cu acei oameni care au nevoie să aibă aceste repere vii? Sat românesc, Dumnezeu, biserică, preot, cultură, tradiție, rânduială. Ar trebui să ne întoarcem la aceste valori. Cât o să pot eu să spun. O să rămân în continuare un ghimpe în fața unui mare tăvăluc, care știu că vine și peste mine, dar voi rămâne acolo drept. N-am să mă plec. Eu cel puțin sunt de acord cu dumneavoastră. Mi se pare că se pune un preț foarte mare pe rațiune și e bine că se pune un preț mare pe rațiune, pentru că ea ne-a adus foarte multă dezvoltare din toate punctele de vedere. Și coasa manuală a fost făcută printr-un proces de rațiune și carul tras de boi a fost făcut printr-un proces de rațiune. Toate sunt elemente tehnologice. Dar în armonie cu natura și cu locul? În armonie cu natura, pentru că tocmai aia contează. E vorba de o rațiune care trebuie să fie ancorată în ceva. Cea mai periculoasă e rațiunea neancorată, pentru că ea pleacă de la niște premize care la un dat nu mai sunt raționale. Ea trebuie să stea pe o fundație de ceva. Nu, altfel merge în cerc. Nu poți argumenta de la un argument la altul și să ajungi într-un punct fix dacă nu e acel punct fix de la început. Și punctul ăla fix nu poate să fie unul rațional. Trebuie să ți-l asumi ca dintr-o zonă extra-rațională. Și ce punct fix mai bun decât Dumnezeu? E inclusiv orice cod etic. La un moment dat trebuie să se bazeze pe o chestiune. Dacă tot întreb de ce, nu e bine să omor. De ce? Păi de ce? De ce? La un dat ajungi în niște principii pe care nu le mai poți justifica rațional. Ca așa simți sau ca așa ai fost crescut. Tu îi spui, domnule, așa am fost crescut. Bine, dar doar împingem întrebarea mai la vale. De ce ai fost crescut așa? Și atunci, cumva vedem elementele astea care ne ancorează. Noi încă nu le simțim lipsa, din păcate, mi se pare.
Pentru că părinții sau bunicii noștri au fost credincioși. Dacă nu, cel puțin străbunicii au fost credincioși. Și atunci, inițial, răspunsul la de ce nu e bine să omori sau de ce nu e bine să furi sau de ce nu e bine să faci rău, răspunsul era clar. Pentru că așa poruncește Dumnezeu. Pentru că așa e bine. Mai recent, de când oamenii au început să fie necredincioși, răspunsul s-a schimbat în pentru că așa am fost crescut. Dar faptul că așa ai fost crescut este pentru că părinții sau bunicii tăi au avut aceste valori și principii. Ele încă merg din inerție. Noi acum le asociem cu creșterea, dar dacă mai trec 3, 4, 5, 6 generații distanță de la momentul în care o familie încetează să mai creadă sau să mai aibă acest principiu călăuzitor în viață, ele în timp se denaturează sau dispar. Și atunci totul devine posibil, totul devine făcubil. Nu mai avem niciun fel de altul decât principiul rațiunii, care e un calcul rece, până la urmă, matematic. Nu ne mai leagă nimic de nimic. Noi încă beneficiem de acel bagaj tradițional fără să-l conștientizăm că e acolo. Pentru că îl ascundem, chiar și cei care acum lucrează în corporații în Floreasca și își comandă de pe Glovo, au aceste principii în ei. Dacă îi întreb de ce, îi spun pentru că așa am fost crescut. Dar uită să mai vadă că motivul pentru care au fost crescuți așa sau li s-au însuflat aceste valori este pentru că părinții sau bunicii lor au aderat la un sistem etic ancorat în divinitate, în Dumnezeu. Da, în carcasa asta pe care o vedeți voi locuiește adevăratul Dan Leș. Pentru că trupul ăsta la un moment dat se ducă. Eu cred că odată apropiindu-te de Dumnezeu vei descoperi o altă lume spirituală și nu știu, poate nu o să fie toată lumea de acord cu mine, eu cred că lumea spirituală este mai reală decât lumea fizică. Și este un loc în care scrie că este scris în însăși mădularele noastre o lege despre Dumnezeu, legea de a face bine. Și atunci acest de ce n-ar mai avea niciun sens în momentul în care vezi un om căzut pe stradă, de ce să-l ridic eu? Pe mine mă cheamă acea lege a bunătății să-l ridic, să-l pun la mine în mașină, să-l duc la spital dacă e cazul. Nu să zic, nu se face așa, există o regulă, vine salvarea, cineva să-l ia de acolo și se întâmplă că acel căzut, acel samaritean să nu mai fie acolo prezent la acel act. Vezi, Dumnezeu ne cheamă la o lege a blândeții, a bunătății, a dragostei. Nu ne cheamă la o corectitudine. Dacă ar fi după corectitudine, noi nu suntem prea corecți față de El. Și atunci ne judecă în blândețe și în dragoste. Asta nu înseamnă că Dumnezeu nu este corect. Vine o vreme în care cred că vom da socoteală sau poate nu vom da socoteală, asta El o știe. El ne demonstrează și în acel act cristic, când pe cruce, acolo, între cei doi tâlhari, El ia în seamă acea rugăciune simplă. Doamne, iartă-mă, nu știu ce fac, n-am știut, noi merităm, Tu nu meriți. Și Mântuitorul Hristos îi spune, adevărat, vei fi cu mine în rai. Deci acolo la cruce, acel act pe care îl face este un mare adevăr. Noi astăzi, dacă realizăm acest adevăr și știm că am fost iertați și dăm la rândul nostru iertare, este pașaportul de trecere în Împărăția lui Dumnezeu. Nu faptele noastre bune, nu de multe ori ce am făcut, câte cantine am construit sau troiți am ridicat, El se uită direct în suflet. Pentru că acolo noi putem trișa când facem ceva ca să ne vadă lumea. E un gest pe care suntem datori să-l facem, dar nu-l facem din suflet. Da, de unde chiar expresia de a face de mântuială. De a face de mântuială. Și pe mine mă cheamă acea lege lăuntrică care e sădită în mine. Da, Dan Leș nu este numai bun totdeauna, se mai supără, dar revine totdeauna la acel sâmbure de adevăr. Raiul a fost inaugurat de un tâlhar. Creează Dumnezeu cel mai frumos loc din univers, raiul, ca să ne ducă pe toți acolo. Și cu cine îl inaugurează? Primul care intră în rai este tâlharul de pe cruce. De ce face lucrul ăsta? Ca să știu că și eu am loc acolo. Eu, păcătos, oricât aș fi făcut, dacă tâlharul ăsta a intrat primul în rai, și tu ai. Dacă îți pare rău, îți ceri iertare și te duci înainte. Acum, lucrurile astea, probabil că în urechile unor generații mai tinere s-ar putea să fie basme, dar eu cred că asta mă însuflețește și asta îmi dă poftă de viață să trăiesc mai mult. Dumnezeu mă ține.
Povestiți-ne, vă rog, puțin despre cătunul la care lucrați acum. Care e viziunea din spatele lui? Cătunul ăsta, de fapt, este tot căutarea mea acelui car cu fân și cu bunicul meu și am zis ce pot să fac cu puținii bani pe care am. Succesul a venit peste mine într-un mod frumos, nu știu ce este succesul, dar acum vorbesc din punct de material, într-o perioadă în când nu aveam nici bani de mâncare, eram fugit de acasă cu soția mea care m-a urmat, ea a fugit cu mine la 17 ani, eram oarecum speriați, ea provine dintr-o familie de director de bancă, educație, eu un biet olar dintr-o familie de olari, nu tare a fost ecuația cea mai potrivită, dar Dumnezeu are rânduiala lui, pe care oamenii nu o înțeleg. Ba mai mult are și umor Dumnezeu și mai adună așa câte o pereche, unul de acolo, unul din coace, care te-ai uitat la prima vedere și ai spune, măi, sunt diametral opuși. Eu nu eram la înălțimea soției mele, dar Dumnezeu așa a găsit cu cale să-mi trimită la un moment dat în viață o sfântă care să spună, uite, hai că se poate. Și din rebelul ăla care eram în perioada aceea, căutam oarecum să ies din granițele astea, tot timpul căutam acea libertate și am vrut să fug în străinătate. Am și încercat să fug de câteva ori, mi-a ieșit vreo 3, 4, 5 treceri frauduroase, pe urmă iar m-am întors acasă și împreună cu ea am început să credem în acest vis al nostru, personal, de a făuri oale și de a trăi din ceea ce știm noi să facem. Și m-a ajutat foarte mult. Timpul a trecut, oalele mele au început să se vândă, am făcut niște figurine, am vrut să dezertez un pic din latura populară, să mă duc și pe ceramica figurativă. Din materialul ăsta numit lut, argilă, se pot face multe și visul a început să prindă viață. Am făcut niște bani pe la expoziție, am ieșit în străinătate, am luat niște premii, mi-am înfrânt oarecum acea criză de identitate de a demonstra socrilor mei că pot să o țin pe fata lor. Au trecut ani de zile ca să mă lupt eu cu mine, să nu mai am această, criză de identitate. Imaginați-vă că după ce am luat primele premii întâi, mi-am capitonat atelierul cu diplome. Și au trecut ani și m-am stat și m-am uitat la mine și la diplome și am spus ce fac eu aici, de fapt ce vreau să demonstrez, că tot ceea ce am mi l-a dat Dumnezeu, nu l-am făcut eu. Trecând anii și venind oarecum niște bani, zic eu, în plus de la acele expoziții, am zis ce trebuie să fac cu banii ăștia, care este drumul meu? Pentru că dacă rămâi un egoist care satisfaci plăcerile prin a schimba în fiecare an mașina cu una mai scumpă sau, piscina sau o casă mai mare, e prea puțin. Și m-am gândit să salvez ce se mai poate salva. Am început cu o casă, să o restaurez. A venit la noi într-o vară o tabără de arhitectură și seara aveau proiecții video povestind cum se restaurează o casă veche. Și am zis, hai să încerc. Și m-a prins acest microb să salvez o casă, care de fapt nu e numai o casă, acolo e o istorie. Acolo sunt generații care au trăit, s-au născut, care au cântat, s-au măritat, care au murit. Și mi-am pus în gând dacă o să-mi iau niște bănuți să salvez o casă veche. Am plecat prin Maramureș, de multe ori mă mai duc așa câteodată desculț cu rucsacul în spate, să văd cum se vede viața mergând pe jos. Și dacă se poate fără telefon și fără bani la tine, să vezi cine ești tu fără aceste accesorii. Și am descoperit o lume fantastică. În primul rând că am dobândit o siguranță extraordinară, mă simțeam oarecum plimbat de mână cu Dumnezeu pe acele tăpșane, apusul de soare era mult mai frumos, asta se întâmplă cam după 3 zile, după ce a ieșit din lumescul ăsta, care vrând nevrând sună telefoanele, anumite lucruri, și am văzut, mergând pe acolo prin Maramureș, o scenă foarte interesantă, care m-a marcat atât de tare încât am spus, eu nu mai trebuie să rămân așa, eu trebuie să fac ceva. Această scenă se întâmpla cu o femeie bătrână, la 80 de ani, despletită. Femeile la noi în sat când se despletesc și își dau jos năframa, înseamnă că e ceva grav. Ori a murit cineva și săraca de ea negocia cu niște domni italieni care au venit cu un trailer mare și încărcau casa ei, o încărcau pe trailer. Și femeia era într-o negociere cu ei și cu nepoții. Nepoții au venit din Spania sau nu știu de unde au venit. Casa ei, a bunicilor, era în arealul în care trebuia să vină garajul, după ce au făcut o casă mare, și încurca. Și femeia aceasta zicea, măcar grinda asta lăsați-mi, o bârnă groasă, pe care m-am apropiat cu atenție și m-am uitat, era inscripționat
încrustat istoria lor. Când s-a născut un copil, când a fost botezat, când s-a cununat, și era așa o operă de artă. Și femeia aproape că ținea cu brațele de grindă să o lase, acea grindă. Mi-am dat seama că e legătura cu trecutul ei, cu neamul ei. Și nu au negociat și au pus-o pe trailer. N-am reușit nici eu, neavând bani, să fac în așa fel încât să-și păstreze măcar grinda din casă. Și atunci m-am întristat atât de tare încât am zis, dacă o să am vreodată bănuți, să salvez câte o casă în asta, să nu plece în străinătate. Vă spuneam, mare parte dintre ele ajung până la urmă parchet sau mobilier sau decoruri în anumite spații. Și am început să cumpăr câte o casă care nu erau așa de scumpe și uite că acum am ajuns să creăm un loc unde vrem să fie un loc de odihnă sufletească, un loc în care dacă... hai să nu-i numim turiști, să-i numim oaspeți, pentru că la noi în Maramureș, când cineva îți calcă pragul, îl primești ca și pe un oaspete. Turistul este cel care vine în fugă, face un selfie, îmbracă-te așa să-ți facă o poză și pleacă. Oaspetele trebuie să se așeze, să-și odihnească sufletul și de aceea am zis, dacă vom reuși să terminăm acest cătun, că așa l-am intitulat, împreună cu niște prieteni, mai mulți suntem acolo, să-l dăm în folosința celor care o să vină aici, să stea cel puțin o săptămână. Și dacă se poate, o să-i provocăm să-și lase și telefonul 2-3 zile deoparte și să intre în această rânduială, să vadă cum se face o pâine în cuptor, să vadă cum se olărește. Vrem să avem într-un atelier și 2-3 războaie de țesut. Și uite, acest turism experimental, dacă vreți, de a pune mâna și a face, de a fi și tu parte din acel concept, poate să-ți schimbe viața, poate să-ți nască un semn de întrebare, să spună, bă, nu e mai bine așa, hai să încerc, hai să văd. Și să fie și un mod de recreere. Pentru că acum, da, avem bani și mergem în străinătate, dar de multe ori văd oameni care vin mai obosiți din concediu. Văd oameni care vin din corporații și sunt năuciți săraci, nu mai știu ce să facă să se relaxeze. Și atunci eu vin cu ce pot eu. Hai să te învăț să faci un vas de lut. Și cred că atunci când modelăm acest vas de lut, ne modelăm și sufletul. Este un mod, dacă vreți, de terapie și cred că chiar făcut așa, nu greșesc, pentru că fac tot posibilul să salvez ceea ce se mai poate salva și să țin cu dinții de meșteșugul pe care eu l-am primit de la tata. Vreau să-l dau mai departe, chiar și în felul ăsta. Acum lumea nu să mai vină să învețe să olărească, că are nevoie să-și facă vase în case sau să vândă ulcioare pentru apă. Pe vremea mea, ulciorul era foarte important. Duceai apă la coasă. Blidele erau pentru mâncare. Erau blide de sărbătoare, blide care le foloseai la munca câmpului. Accesoriile astea erau foarte, foarte importante și noi trebuia să facem acest lucru ca să avem mâncare în casă. Acum nu se mai face așa ceva pentru că au venit o felul de... Zicem că am progresat. Cum am progresat dacă eu mă grăbesc să fac bani și îmi comand mâncarea de la un gemuleț de acolo, din mașină și mi-o servește într-o farfurie de polistiren, într-o caserolă, o deschid și la semafor mănânc să câștig timp. Unde? Undeva ne-am pierdut pe drum. Timpul cel mai prețios este stând la masă cu semenul tău, privindu-l în ochi, mâncând împreună, povestind, lăsând deoparte tot vârtejul ăsta, adunându-te acasă. Și văzând acest lucru cu această femeie, am zis, eu trebuie să fac ceva. Ăsta este menirea mea. Am pierdut scopul în numele mijloacelor. La un moment dat, tot căutând mijloacele la scopurile pe care le-am propus acum mai mult timp când am plecat în drumul ăsta istoric, am uitat de scop și am început să confundăm mijloacele cu scopul. Da. Mi se pare atât de important proiectul ăsta despre care vorbiți și, în general, proiectele astea de tip cătun în sate românești în care să poată trăi tradiția. Eu, cu o parte din prietenii mei de vârsta noastră, tot căutăm soluții la a reînvia cultura românească. Mă deranjează foarte tare atunci când aud că România nu are cultură sau că noi nu avem zona asta culturală. Percepem Italia ca având cultură, Franța ca având cultură, dar noi nu. Și mi se pare șocant pentru că bogăția culturală a României este imensă. De fiecare dată când o spui sau scoți lucrul ăsta pe gură, lumea are impresia că ești abodnic sau nebun sau încuiat sau netrăit sau neplimbat. Știi, dom'le, n-a văzut, n-a trăit. Bine, mă, suntem noi cei mai tari. Nu e o chestie de a fi cel mai tare. E în aceeași... Faptul că vrei să-ți gospodărești propria curte și asocia treaba asta cu naționalismul sau faptul că tu crezi că ești mai bun decât ceilalți, e ca și cum ai acuza un om de pe o stradă cu case
că faptul că el își tunde iarba la el în curte, la casa lui, înseamnă că el crede că casa lui e mai bună decât toate celelalte. Nu înseamnă că crede că e mai bună decât toate celelalte, dar e casa lui pe care trebuie să-și o gospodărească. Și faptul Sigur că o că face și îi arată dragoste, nu înseamnă că se consideră mai presus. Dar lăsând asta la o parte, mi se pare foarte important proiectul ăsta cu satul, pentru că, cum vă spuneam, tot gândindu-ne cum am putea să facem, să reînviem aspectul ăsta cultural, nu știu, o editură care să republice autorii vechi, să facem niște linii de mobilier sau de modă cu porturi tradiționale readuse în modern, să scriem, să povestim, să convingem, muncă de convingere, dar cred că adevărul este că e foarte complicat să convingi un om de ceva ce n-a trăit niciodată. E greu să faci pe un om să înțeleagă, exact cum povesteați de documentarul ăla cu Will Smith cu iarba tăiată sau mirosul ierbei tăiate vara sau plăcerea de a mânca din blii de lut cu lingura de lemn. Plăcerea de a citi un Liviu Rebreanu la un foc de lemne lângă o sobă într-o zi ploioasă de octombrie. E foarte greu să înțeleagă momentul în care nu au trăit-o niciodată, crescând într-o zonă de, iarăși, blocuri, ciment, de urât, fundamental, și văd frumosul în magazinele de designer, în piețele din Milano, atunci când cumva văd această rază de lumină care de fapt e o nălucă în zona asta consumeristă de Loro Piana, Armani, Versace, Prada. Acolo brusc devine un lucru frumos, mașini scumpe, cu piele pe interior, cu lemn, ornamente de lemn. Brusc acolo devine, văd sursa frumosului, dar nu se uită în urmă, în satul pe care părinții și bunicilor l-au părăsit. Și ca să fac un long story short, mi se pare că unul din variantele cheie prin care vom putea arăta oamenilor cultura care este și zestrea lor este să creăm aceste spații în care ei să o poată experimenta în totalitatea lor. Pentru că tu poți să mergi să vezi portul românesc la Muzeul Țăranului în spatele unei vitrine pe un manechin de lemn sau de plastic. Muzica românească o poți asculta iarăși la concerte dedicate de muzică lăutărească, dar te așezi pe un scaun, lângă alți oameni așezați pe scaun, te uiți la o scenă. Mâncarea românească o poți gusta la anumite restaurante și alea răsfirate și din ce în ce mai rare și de regulă nu deosebit de reușite. Toată zona asta o vezi fragmentar. Ea apare pe bucăți, dar nu ai un loc în care să o poți experimenta împreună așa cum a fost ea generată, pentru că acele porturi populare nu s-au născut în vitrine. Ele erau întotdeauna lângă niște case românești tradiționale, care, apropo, asta iarăși Muzeul Satului. Zona de muzică, ea nu era ascultată pe o scenă cu oameni care se uitau în rânduri în fața ei. Ea era cumva într-o zonă vie. Și să vezi totalitatea acestor elemente vii, de fapt acolo cred că abia atunci poți să începi să înțelegi fenomenul. Deci mi se pare cheia care deblochează posibilitatea unei renașteri culturale. Aceste centre în care ea să poată exista în totalitatea ei. Sunt prea bătrân ca să-mi cumpăr o mașină scumpă, chiar dacă aș avea bani, și să stau cu ea în trafic 2 ore într-o metropolă până mă duc la job și vin înapoi, să-mi pierd acest timp prețios din viață. Sunt prea ținut legat de pământul ăsta, mă consider oarecum înfipt cu degetele în pământul strămoșilor mei, ca să mai fascineze aceste sclipiciuri, care sunt sclipiciuri. Da, înțeleg, sunt de calitate, dar ce facem cu noi ca și ființe spirituale? Unde ne hrănim din când în când? Nu o să-ți dea astea hrană sufletească. Aceste accesorii, în cel mai bun caz, o să-ți dea o poziție în fața oamenilor și dacă ajungem să ne hrănim doar cu asta, este prea puțin. Ceea ce se vrea cu micul meu proiect este doar ca să le pun o piedică acelor oameni care vor veni timp de o săptămână, să le spun ce înseamnă să mănânci o mâncare organică adusă de la producătorii locali. Vrem să avem un bec ecologic în care acei producători care încă mai fac produse de casă, lapte de casă, brânză, cârnați, slănină, horincă, să le pui acolo la dispoziție, acele zacuși care încă se mai fac la noi, să le pui pe raf și oaspetele
calcă pragul să poată să meargă să-și ia de acolo. Să pun 2-3 numere de telefoane la dispoziție, să aducă o femeie din sat, să le învețe, să învețe pe cele tinere și pe cele mai veste cum se fac mâncările noastre de aici. Și timp de o săptămână să ai această ocazie, să te îmbraci cu niște straie populare, să reproducem oarecum o frântură din viața satului românesc. Și dacă vor să se întoarcă sau cel puțin să-și petreagă concediile în România, nu neapărat la Danleș în Baia Sprie, dar sunt atâtea locuri în țara asta care sunt acele cătune izolate în care într-o săptămână te încarci de viață. Și ducându-i pe copii acolo, acei copii, eu am mare încredere în tineret, pentru că tinerii încep să vadă, să discearnă un pic lucrurile. Să sperăm că nu-i pierdut această lume a satului și nu se va pierde. Acum, accesoriile de cele ai mai multe, de aceea sistemul o să te învețe că s-a schimbat moda, schimbă-ți-le și tu. Și vei fi într-o continuă goană de a purta niște etichete cu sute, Versace, Zegna, cum vreți voi. Astea se vor demoda. Ceea ce rămâne autentic este ceea ce trăiești tu în fiecare zi, cum te trezești dimineața, cum respiri, ce faci în bătătură, dacă ai acea tihnă sufletească în timp ce trăiești. Pentru că vine un moment în care toate astea nu se mai valoreze nimic. Vei rămâne tu cu tine și cu ce ai clădit pe această temelie, cu arhitectura ta interioară, cum ți-ai modelat-o în timpul vieții și ce facem cu ea. Ne mai vorbim de faptul că la sfârșitul vieții, dacă Dumnezeu există, eu n-am nimic de pierdut, că m-am împăcat cu El și caut în fiecare zi să mă împac. N-are rost să-l marginalizez, să spun nu există, că la un moment dat, dacă tot repet acest lucru, s-ar putea chiar să nu mai existe pentru mine ca și persoană. Cred în aceste valori creștine, tradiționale și caut să mă țin cum pot de ele. Nu mi iese tot timpul, mă împiedic, mai cad, cineva mă ridică și îmi spune, am un duhovnic la care mă spovedesc și e atât de blând cu mine că mă ia în brațe și plânge și se roagă pentru mine. Nu-mi dă canon decât foarte rar. Și mă gândesc că noi cu asta trebuie să-i cucerim pe cei din jurul nostru cu bunătate, cu pace, cu blândețe. Copiii noștri trebuie să vadă lucrurile astea trăite în familie, trebuie să-și vadă bunicii ținându-se de mână în parc, trebuie să-și vadă bunicii rugându-se, trebuie să-și vadă bunicii fericiți. Suntem exemple vii și asta ne-a dat satul românesc. Pentru un tânăr de 20-21 de ani care rezonează ascultându-vă acum cu ce spuneți, dar nu are habar cum ar putea să-și canalizeze aceste preocupări sau această viziune pe care dumneavoastră l-ați descris-o, pentru că acum când termini liceul, ai variante la facultate, te duci, nu știu, te faci inginer, te faci doctor, te faci avocat, te faci om de afaceri, intri într-o corporație, adică toate canalizările sunt făcute ca să te direcționeze pe o anumită direcție de specializare. Nu există o cale clară, definită, pe care un tânăr ar putea să o ia dacă vrea tocmai să înfăptuiască o reînviere a culturii românești, o înviere a traiului la sat. Ce l-ați sfătui pe acel tânăr de 20-21 de ani care totuși își dorește să facă asta și nu știe încotro să o apuce? În primul rând să fie el însuși, să-și caute drumul lui. Nu drumul părinților, nu drumul colegilor de clasă, drumul lui. Și asta la început e bâșbăitor așa, dar dacă nu te cheamă o meserie pe care vrei să o faci doar pentru bani, gândește că o viață întreagă vei fi acel robot care face carieră, face bani, dar nu se mai are pe el. Legat de, normal că o să-mi spună tineri, da, vorbești acum că ai tot ce trebuie și ai o casă, da, am plătit pentru astea cu palmele mele și am muncit și am frământat pământ și am dus lucrările mele peste tot unde s-a putut duce în lume și dacă le am, nu le am ca și fiind ale mele, le am ca și fiind ale noastre, pentru că niciodată o casă nu poți să o ai tu, te are casa pe tine dacă nu ești atent, mai trebuie să plătești impozite, mai trebuie să plătești taxe, le văd ca pe niște accesorii care sunt pentru o vreme, nu sunt ale mele, mi le-a dat Dumnezeu. Acum, o variantă posibilă și bună, uite, eu am un prieten foarte bun, nu greșesc să-i dau numele aici, Mătieș, care este din Mireșu Mare, are o familie extraordinară, frumoasă, care au făcut o moară în sat și moara lor a ajuns până la marginile lumii cu pastele care le fac chiar aici în România, cu acel grâu al nostru românesc. La el, la moare, poți să mănânci o făină bună de mălai, de grâu, de ce vrei, să știi că este organică. Acest om a zis așa, noi avem aici teren cât vrem. Dacă ar vrea tinerii de la oraș să vină, să învețe, să construim cu mâna noastră o casă de lut, de piatră, învelită cu paie, să organizăm voluntari care să facă aceste. Eu le-aș da loc de muncă în sat,
la moară, le-am dat niște găini, niște purcei, o vacă și ei dacă rezistă 5 ani de zile în acel sat să treacă casa pe ei și terenul, fără să te coste nimic. Nu trebuie să băgăm motive că nu avem bani. Nu avem bani să ce? Să fiu la modă cu colegul meu să-mi cumpăr Adidas de nu știu câte sute de euro sau să-mi cumpăr și eu la 18 ani o mașină de 10.000 de euro? De ce să nu pornești de jos? Vin și acelea, dar hai să pornim de unde este necesar. În primul rând, să ne mulțumim cu ceea ce avem, eu ăsta sfat le-aș da, să fii mulțumitor că ai ce mânca, cu ce te îmbrăca. Există locuri de muncă peste tot în România. Eu am nevoie vara de oameni care să vină și de voluntari să construim aceste case. O să fie un cătun de 20 ceva de case. Deja mare parte dintre ele sunt cumpărate, urmează să le ansamblăm și sunt atâtea locuri nelocuite în sat încât ar fi ideal să vezi tineri care se mută de la oraș la sat. Tineri care nu mai stau în trafic o oră, jumate, 2, nu mai mănâncă pe fugă, nu mai aleargă și trag și dau ei cu biciul pe ei ca să ducă ratele la bancă că și-au luat un apartament de o cameră sau 2. Satul românesc vă așteaptă. Vă așteaptă să-l populați, să trăiți în rânduială, să învățați acele jocuri, să învățați meseriile vechi de la țară, să trăiți fericiți. Dar știți cum e, fericirea e la îndemâna noastră și câteodată e atât de simplu să fii fericit. E mai greu să fii simplu. Și asta e prețul pe care trebuie să-l plătim noi, să devenim simpli, să nu ne complicăm tot timpul. Atunci cred că ar fi o șansă. Nu știu dacă eu sunt cel care trebuie să le dau sfaturi, pentru că ei le știu foarte bine. Nu vreau să greșesc, dar sunt acum tineri care deja nu mai întreabă pe cei bătrâni, pe tata și mama, AI-ul la dispoziția lor, ChatGPT-ul, ei pot să știe de toate, dar uite că toate astea s-ar putea la un moment dat să se înfunde și să ajungem așa într-un con de umbră, să nu ne mai avem noi pe noi, să nu mai știm cine suntem. Da. Eu când mă duc în piață dimineața să-mi fac cumpărăturile și mă întâlnesc cu acei oameni care fiecare vin cu produsele lor mândri că le-au făcut ei, îmi crește inima. Este cel mai bun shopping posibil, că multă lume face pentru terapie treaba asta. Du-te și vorbește cu oamenii ăia de la țară, du-te stai cu ei să vezi când ară ogorul sau când își cosesc tarlaua și fac căpița de fân. Vorbește, ajută-i să vezi ce terapie bună este. Nu-ți mai trebuie psiholog, nu-ți mai trebuie nimic. Și în sat încă mai găsim acești oameni și acest mod de comunicare vie. Pentru că noi avem schimburi informaționale, avem accesorii la îndemână să învățăm, dar ne lipsește comunicarea de aici. Noi vorbim de aici. Și de multe ori, cum îți vinzi oalele, ce faceți voi la București, dar când lucrurile se așează și se duc aici la suflet, vine un bătrân de 80 de ani și îți spune o poveste care te pune pe gânduri 2 săptămâni. În pribegia mea prin Maramureș și călătoria asta de a mă căuta eu pe mine, când v-am spus că mă duc fără telefon și fără bani, să văd cine sunt eu fără aceste accesorii, n-am făcut nimic altceva decât să mă cunosc. Și le-aș propune acestor tineri din când în când să facă acest drum, această călătorie prin sat. Și să meargă gândindu-se, așteptându-se să facă un pic de voluntariat, să învețe de la cei oameni și acei oameni și ei să se bucure că cineva îi vizitează. Și în drumul meu am întâlnit oameni fenomenali, oameni bătrânică cu 2 clase, care atunci când m-a invitat la ea în casă, i-am aranjat un pic lemnele pe acolo pe lângă casă, am ajutat-o că am văzut că se mișcă greu, nu avea aproape pe nimeni, mai avea ceva soră pe nu știu unde mai tânără și m-a chemat în casă spunându-mi, hai în casă că poate-i fi flământ. Și am zis de rușine, că am zis cum să mănânc mâncarea de la femeia asta, dar zice, poate ți-a fi flământ sufletul. Vezi, o vorbă pe care eu n-am înțeles-o până să mă întâlnesc cu această femeie. Ei, câte suflete flămânde sunt astăzi pe lângă noi? Și cu ce le hrănești? Cu ce îți hrănești sufletul? Îți hrănești doar trupul? Mănânci la KFC sau mănânci nu știu unde, ne-am hrănit. Dar sufletul cine ți-l hrănește? Și am zis, ia să mă duc eu să văd în această casă ce vrea să-mi spună femeia asta, ți-a fi flământ sufletul. Și când am intrat în casă, căsuța ei de humă mică, mică, așa cum ziceai tu că ți-ai dori o casă, să scrii și să citești, cu geamuri mici. Era înțesată cu șterguri, cu fețe de masă care erau împunse, cu perne, cu acele strujacuri care erau puse la pat. Și m-am uitat și am spus, Doamne, la ce comoară aveți aici, dar de unde? Păi toate le-am făcut eu, de când am fost fată.
Dar cum ți s-a văzut să împungi atâta pe fereastra asta mică? Și auzi ce îmi spune femeia asta? Zice, pe fereastra asta am văzut lumea 86 de ani. Am văzut lumea 86 de ani prin această fereastră. Și mi-a fost bugăt cât am văzut. Ei, acum, ce învăț eu de la această femeie? Și ea mă întreabă pe mine, oare voi pe ce ferestre vă uitați? Și mă gândesc, oare pe ce ferestre ne uităm? Pe ferestrele astea. Și ce vedem noi prin acele ferestre? Și ce ne aduc ele? E cățelușa noastră care poți să o lași înăuntru, că atunci nu ne mai deranjează. Da. Ce vedem noi pe aceste ferestre? Ce vedeți voi, tinerilor, pe aceste ferestre care fiecare zi vă uitați la ele? Bun, ce mai spune femeia asta? După ce am ieșit din casă, îmi arată așa, îmi deschide șofonierul și mi arată rochie albă de sus până jos. Și zice, uite-te cu băgare de seamă. Și m-am uitat la ea, era țesut alb pe alb. Și când m-am uitat, am zis, dar nu e îmbrăcată, n-ați îmbrăcat-o niciodată. Nu, asta este rochia mea cu care am să mă îmbrac când o să mă întâlnesc cu mirele meu ceresc. Vedeți această credință a țăranului român, această credință după moarte, în veșnicie ancorată. Ea a trăit toată viața cu gândul că la sfârșitul vieții ea trebuie să aibă haina curată, să se întâlnească cu mirele, cu Hristos. Și aștepta acea zi cu bucurie. N-a trăit degeaba. Acea femeie s-a dus la mirele Hristos și mie mi-a lăsat o poveste și mi-a spus, ai grijă pe ce ferestre te uiți, ai grijă ca mașa ta să-ți fie albă când va veni mirele după tine. Astea sunt niște exemple care au trăit lângă noi și mai trăiesc. Mai alt exemplu, când m-am dus la o femeie bătrână, că mai simt nevoia să mai fac și eu câte o danie. Și nu caut să o duc, bunicul îmi spunea, dacă faci un bine, fă-l bine. Și pe perete acolo cineva mi-a scris, un prieten de-a meu, Făt, care cântă foarte frumos, fă bine și fă bine. La noi se zice și fă bine, adică cu alte cuvinte fii atent și fă bine. Uite, cuvintele astea simple îți răscolesc, îți afână sufletul. Și dacă scopul meu este cu acest cătun, nu este mai mult decât cei care vin aici să le afân puțin sufletul, care încalcă pragul, să le spun, vedeți că va veni sămânța voastră, a inspirației, drumul vostru va fi lângă voi și pică de sus după ce tărâmul vieții ți-a afânat. În primul rând trebuie să-ți afân sufletul. Eu nu pot să-ți dau o soluție, ce să faci ca tânăr, pe ce drum să mergi, dar în schimb, acea femeie bătrână de la sat, acel om care mai cosește pe câmp, dacă te vei duce numai să faci un selfie cu el și să îți-l pui să mai iei niște like-uri, să știi că e prea puțin. Stai lângă acel om. S-ar putea acel om să fie unealtă lui Dumnezeu cu care Dumnezeu să-ți afână sufletul. Ascultă-i povestea. Și dacă sufletul tău e afânat, atunci Dumnezeu trimite sămânța inspirației să faci ce ești tu chemat să faci. N-am soluția, dar pot să spun din când în când mai afână-ți sufletul acolo la sat. Și m-am dus la o femeie tot așa bătrână și am întrebat-o, ce să-ți cumpăr? Era atât de simplu în casă ei, o masă, nici baie în casă n-avea și mă gândeam ca și unul de la oraș cu bunăstare, ce să-i cumpăr? O mașină de spălat vase, am scos prostia asta din gură și femeia s-a uitat la mine ca și la avioane, ce aia mașină de spălat vase? Nici măcar n-avea nu știu câte vase de spălat. Să-ți cumpere un televizor, n-avea nevoie de televizor. Dar totuși de ce ai nevoie? Nu, ziceam tot ce-mi trebuie. Aș avea totuși nevoie de ceva. De ce, Lele? Să mă ducă și pe mine duminică cineva la biserică, că nu mă pot încălța și nu mă pot nici spăla pe picioare. Și atunci am zis, ce act mai jertfelnic ca și creștin ai putea să faci decât să speri o femeie pe picioare și să o duci în mașina ta la liturghie, să meargă în fața icoanei și ea și să zică, un Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine păcătosul. Gesturi mici, care nu te costă mult, fă-le. Deschide această ușă spre veșnicie făcând aceste gesturi. Acest sfat le-ați dat tinerilor. Din când în când mai mergeți în satul românesc, umblați desculți, ascultați-i pe acești oameni că s-ar putea acolo să fie taina. Dacă tu te cumințești și aștepți cuvânt prorocesc de la Dumnezeu, așteaptă-te în fiecare zi când te trezești, El să-ți vorbească. Dar nu te grăbi. Pentru că în graba asta ta s-ar putea să dai cu piciorul în acele perle care deja Dumnezeu le-a pus acolo, ca tu să te duci încet să le observi, să le culegi. Și perlele astea sunt deghizate și sfinții s-au deghizat în acești bătrâni. Și ei trăiesc printre noi. Doar trebuie să avem ochi să-i vedem și minte să-i înțelegem. Și atunci ei îți vor da pe calea asta vieții câte o rețetă.
pe care rețeta simplității, rețeta smereniei, rețeta cumințeniei, rețeta mulțumirii, rețeta vieții, rețeta sănătății. Sunt la acești oameni bătrâni. Dar noi deja suntem, le știm pe toate, ChatGPT-ul ne rezolvă orice problemă și noi când trecem pe lângă acești bătrâni, trecem în trombă cu mașina scumpă prin Maramureș, să ajung la obiectivul cu tare, hai să-mi fac selfie, să mă rog acasă. N-ai făcut nimic, nu te-ai ales cu nimic. Ai vizitat Maramureșul și dacă te întreb și am întrebat pe multă lume, ce ai văzut în Maramureș? Păi stai să-ți arăt și mi-a dat telefon. Nu, tu, ce te-a impresionat? Ce ai văzut? Ce te-a atins? Și de multe ori nu știm, pentru că totul le luăm la pachet, fast food. Ori hrana spirituală nu se mănâncă fast food. Ea se degustă cu mințenie și după ce ai mâncat stai și te-ai săturat și îți hrănești omul lăuntric. Vorbesc despre suflet. Din când în când să ne hrănim și sufletul. Poate am fost cam dur, dar... Sunt de acord. Și mi s-a părut, mi-a rămas în minte să știți vorba asta cu ai grijă prin ce ferestre te uiți. Mi se pare de o înțelepciune covârșitoare. Femeia cu 2 clase mi-a spus. Ai grijă prin ce ferestre te uiți. Căci cu toții ne uităm printr-o fereastră. Toată perspectiva pe care o are omul e o perspectivă privită printr-o fereastră. Și atunci contează fereastra. Și contează și patina de pe geam. Foarte frumoasă vorba. Da, femeia care a înțeles privitul ăsta prin fereastră poate să te duhovnicească sau să te ducă în cap. Întrebându-o pe ea m-a întrebat pe mine, oare voi la oraș, oare pe ce ferestre vă uitați? Mai eu m-am gândit la termopane, dar femeia a vrut să zic altceva. Și când am întrebat-o eu pe ea, dar ce ați văzut, Leale Florică, prin fereastra asta mică, că ați văzut lumea 86 de ani, mi-a răspuns foarte simplu, dar am învățat și de aici ceva. Păi zice, ce am văzut? L-am văzut pe Văsălicuța care ea pe aici trecea, era umătul mare când era copil și merea la școală, merea pe jos. Și o luat tată să o cojoc nou. Și era mândru, țanțu, și merea pe aici la școală cu cojocelul lui nou. Dar zice, după un an a apărut un petec și încă unul și cojocul rămas mic și l-a dat la frate și uite povestea asta cu cojocul, cu petecul cârpit, i-am spune că pe vremea noastră, zice, lucrurile se reparau, se cârpeau. Și îmi dau seama că noi nu mai reparăm lucruri, le aruncăm. Și a tot arunca lucruri și nu a le repara, dacă transpun în viața mea de relație cu tine și cu vecinul și așa mai departe, dacă noi nu reparăm relații când ne certăm, e mare tragedie. Așa se destramă acest țesut organic al nației noastre românești, nereparând lucruri, lăsându-le necârpite. Ori eu sunt chemat să repar lucrurile și dacă se poate, în primul rând, în fiecare zi să-mi repar relația cu Dumnezeu, să-mi văd starea mea păcătoasă și să-mi dau seama seara că nu e bine, trebuie să repar ceva. Și de aici repar și cu semenii mei, și cu prietenii mei și trăim altfel. Să ținem la acest țesut, să nu ne lăsăm smulși de acolo, că acolo rămâne loc liber. Apropo de reparat, noi astăzi suntem, societatea românească e o societate divizată, aproape în 2 bucăți, aproape egale. Țesutul e destrămat la mijloc și ar trebui reparat. Avem componenta pe care o vedem după aia răsfrântă și în politică. Avem componenta care cumva ține la tradiții, componenta numită populistă, componenta care se uită cumva la ceea ce se pierde în progresul economic și după aia avem cealaltă componentă a progresului economic. Perspectiva, una din perspective care se uită cumva la totalitatea vieții umane și felul în care ea este schimbată și de consumerism și de economie. Nu doar îmbunătățirile tehnologice și de confort, de fapt. Și după aia cealaltă componentă care ține foarte mult la confortul individual. Și până în punctul în care e dispusă să sacrifice orice de dragul acelui confort. Că-ți vine mâncarea un pic mai repede livrată, care costă un pic mai puțin decât era înainte. Că poate acum mai ai încă 3 variante de restaurante în care să alegi peste cele 54 care existau înainte. Că poate mai există un nou model de telefon față de cel pe care l-aveai înainte, care acum are o cameră care poate să dea zoom de 34,6 ori zoom-ul pe care l-avea camera de înainte, care era doar 23,5. Că ai posibilitatea acum să ai un zbor direct București-New York, pe când înainte trebuia să faci scală prin Paris sau Londra și este un element de confort important. Deci, de fapt, dacă e să-i puricăm, în fond este o predilecție totală față de confort.
Confortul personal. Orice pentru acel confort. Adică până în punctul în care dacă am avea o societate în care să putem să stăm de când ne naștem pe un fotoliu și toate să vină către noi și să avem toate alegerile posibile, eventual pe un ecran în care să avem și Netflix și Prime și să ne uităm la orice și după aia toate să vină către noi și să avem și un venit pasiv, universal, care să ne poată susține acest consum fără să trească să te dai jos din pat, ar fi perfect. Cumva, nu văd cum altfel ar arăta viziunea finală a acestei direcții. Mi-am trădat o oarecare preferință între cele două tabere, dar făcând abstracție de asta, cred că întrebarea importantă e cum facem să creăm o punte între ele. Cum facem să reîntregim societatea română care astăzi este divizată în două bucăți și care și ei sunt români la fel ca noi. Vremurile bune pentru suflet sunt proaste. Nu știu dacă nu greșesc, Blaga a spus lucrul ăsta. Îmi dau seama că Aici pe căutătorii de confort nu-i veți mulțumi cu forma asta. Vremurile bune pentru suflet sunt proaste. Corpul nostru face față mai bine la foame decât la prea multă mâncare. Și dacă acești oameni care ar vedea confortul stând în fotoliu cu o telecomandă în mână, ar face un an, doi, chiar dacă și le-ar pune tot la dispoziție, ar intra într-o depresie fantastică. Dacă pe ei ai lua și i-ai duce undeva și ai pune să sape șanțuri, drept și frumos, cred că le-ar face foarte bine și sufletului și corpului. Și ai zice, de ce un șanț? Eu cred încă în continuare, și asta le spun și cursanților mei, care vin de peste tot. Ați văzut, acum a venit o domnișoară din Canada, asta la mine a stat o lună, mai stă o lună și ceva să învețe să facă vase mari. Ea vrea să facă vase mari. Văd dorința asta ei, o fată educată, istorie, facultate făcută acolo, o casă frumoasă în București, se îmbracă frumos, e frumoasă și vine să învețe, să frământe lutul și să facă cu mâna, nu cu roata, vase. O cheamă ceva dinăuntru. Ce o cheamă? Mai am avut o altă studentă, a stat la Barcelona, nu știu câți ani, a făcut un doctorat pe modă și la un moment dat a spus, nu mai vreau scenă, mușcă din mine. Am făcut un burnout, eu nu înțelegeam ce era burnout, mi-a spus nevastă mea și a venit un an de zile și a luat un an sabatic să stea aici. Și mi-a scris și acolo pe perete într-un loc, ați văzut, după ce a plecat de la noi. Și am zis, ce ți-ar place să faci? Să mă plimb, să miros pământul, să mă plimb de sculță. Și când o să te plictisești, o să pun mâna să învăț. O învăța să o lărească. Au făcut vase, oale. Acum e în București, predă cursuri de olărit, face și modă. A trecut un an, a vrut să se regăsească. Acest confort care noi îl vrem așa de-a gata, nu ne face bine sufletului. Este o necesitate, dacă vreți, spirituală, să facem lucruri cu mâinile, să săpăm în grădină, să olărim, să pictăm, să dansăm, să țesem în război. Lucruri necesare sufletului. A face lucruri cu mâinile. A-ți odihni mintea făcând acele lucruri cu mâinile. Eu cred că confortul ăsta fabricat, care ni-l tot afișează mass media și telefoanele astea, care oriunde dai căutare, îi văd și pe copiii mei, apropo de telefon, ca să înțelegi, ăsta e telefon. Am observat, să știi. Este telefonul meu. Mă feresc, nu vreau să fac un motiv de laudă, că aș fi vai de mine mai grozav ca cei care au un telefon cu nu știu câte camere. Soția mea are telefonul ăla, soția mea conduce aici afacerea. Aș fi ipocrit să spun că mă descurc fără tehnologie, dar mă feresc pe cât posibil ca să nu-mi iau sursa de inspirație de aici, să-mi iau sursa de inspirație de acolo. Eu sunt în atelierul tatălui meu, Dumnezeu. El mi-a dat voie să mă joc împreună cu el la lucrările pe care le fac. Eu lucrările pe care le fac în atelierul meu, la sfârșitul zilei, eu nu o să vi le arăt vouă. Prima dată lucrarea eu arăt lui și spun, ce părere ai? Și el îmi spune, bravo, m-ai propovăduit prin această lucrare. Noi artiștii, hai să nu zic, eu nu mă consider artist, noi meșterii, făuritorii de frumos, de fapt este, dacă vrei, modul nostru de a-L mărturisi pe Dumnezeu. Suntem apostolii vremurilor în forma asta, făcând un vas frumos, care înăuntru lui rămân degetele mele. Așa suntem și noi vase. Și înăuntru nostru, să știți că încă degetele Creatorului au rămas acolo.
Chiar dacă ne-am finisat noi la suprafață și apărem într-un fel anume, dar înăuntru, acolo pe inima ta, cineva ți-a atins inima cu degetele lui. Așa că eu cred în această sursă de inspirație divină, caut să mă feresc de tehnologie ca nu cumva să mă influențeze într-un alt mod, chiar dacă frumos ai zice la început, dar vreau cât Dumnezeu mi-a dat și nici măcar nu știu dacă misiunea mea este în totalitate doar să fac oale. Probabil că Dumnezeu pe mâine, poi mâine sau peste 2 ani mă cheamă la altceva. Și vreau să fiu treaz atunci când El o să-mi vorbească și când El va zice, acum, Dane, vezi că pun altă sămânță să crească în tine. Acum e momentul să te ocupi de nepoți, acum e momentul să te ocupi de oamenii care vin la tine, să le arăți câte un pic din ceea ce înseamnă tradiție. Poate e momentul din surplusul de bani care ai făcut la o expoziție, am fost în Coreea de Sud, am fost în New York, am fost peste tot, am venit cu niște bănuți de acolo și am rămas cu niște bănuți după ce mi-am plătit toate dările astea despre care nu o să vorbesc, dar vreau să vorbesc despre faptul că îți rămân niște bani, ce faci cu ei? Mă îmbrac de la Prada sau mai salvez o casă? În casa aia cineva să vină, să stea, să-și așeze și să scrie, să asculte focul cum merge și trăsnește în sobă, să vadă cum ninge afară. Sau vara să vadă puzderie de păsări acolo sus pe deal, pe tăpșanele noastre și să fie inspirat să scrie o carte bună. Sau să fie inspirat să compună ceva. Și atunci mă simt mai folositor decât a spune am o casă, e a mea, nu e a mea. Casele astea nu sunt ale mele. Nu am nimic decât sufletul care îl mi-a pus Dumnezeu în această carcasă de lut. Dacă scoți Dumnezeiescu din Dan Leș rămâne un iubitor poate de bani, poate rămâne un iubitor de plăceri lumești, poate rămâne un avar, poate rămâne unul cu slavă de șartă. Tot ceea ce este bun la ora actuală și ceea ce vedeți nu este al meu. Este pus de Dumnezeu în caseta asta de lut. Dacă scoți afară Dumnezeirea din mine, orice se poate întâmpla cu mine. Ceea ce mă interesează foarte mult este, oricât aș cădea pe cale, să nu uit că Dumnezeu este lângă mine și mă ridică și mă ajută. Prin tine, prin altul, prin soția, printr-o vorbă din satul românesc care ți-o spune la momentul potrivit, ai grijă pe ce ferestre te uiți astăzi. Prin femeia aia de 86 de ani cu 2 clase, care o uita poate să scrie, să citească. Dumnezeu îți vorbește, dar important este să ai urechile deschise. Că altfel, în vâjeala asta mare, umblând să ne cumpărăm toate sclipiciurile astea, s-ar putea să nu mai auzim vocea lui Dumnezeu. Și este cel mai grav lucru. Astăzi Dumnezeu poate să-ți vorbească dacă tu ești dispus. Și totuși, cum facem punte între cele două românii? Cum facem punte între femeia aceea din sat cu ai grijă pe ce ferestre te uiți și corporatistul din Floreasca care cam la ora asta își comandă prânzul de pe Glovo? Îmi vine în minte un exemplu, dacă tot vorbeam de latura asta credinței și pe urmă să spun și punctul meu de vedere. Se întâlnește Mântuitorul Hristos cu o situație foarte ciudată în umblarea lui pe pământ. Nu s-a grăbit niciodată, nici măcar n-a vrut să scrie el ceva, a vrut să planteze în inima ucenicilor acea sămânță de Dumnezeu. Și a vrut să ne lase cu un duh călăuzitor cu care noi să umblăm în fiecare zi. Dacă nu umblăm cu Duhul ăla călăuzitor, cu Duhul cel bun, cu Duhul cel sfânt venit de la Dumnezeu, în lumea asta noi vom asculta poate de alte surse. Așa că Domnul Hristos merge în umblarea lui desculț pe ulițele Ierusalimului cu praf și întâlnește o situație foarte dificilă când o femeie este condamnată și prinsă în preacurvie. Vede scena când preoții de acolo cu sutanele lor lungi se repezesc să pună mâna pe un bolovan, pe o piatră, să arunce, care aruncă mai repede, să țâșnească, să curgă sânge și apare Mântuitorul Hristos încet, nu se grăbea și ăștia se uită și zic, ia să-l vedem ce zice aici. Hai să-l prindem cumva, pentru că legea lor le spunea foarte clar, legea lui Moise venea și spunea, dacă a fost prinsă acea femeie în preacurvie, trebuie să moară omorâtă cu pietre. Și acum vine Hristos care el este cu bunătatea, dar n-are ce face, că l-am prins aici. Și Mântuitorul Hristos stă liniștit și se uită la ei, se joacă cu degetul nisip, nu știm ce a scris acolo, dar urmărește scena asta cu atenție, se uită în ochii lor și zice, aveți dreptate. Dar hai să facem un exercițiu, că acum toți fiind aici, v-ați repezit să puneți mâna pe cea mai colțuroasă piatră. Acum, cineva trebuie să dea primul. Hai să dea primul ăla care nu are păcat.
Și eu mă uit la cel de lângă mine, mă uit la tine și știi că viața mea nu e în regulă, nu mă pot face de rușine în fața ta. Dar unde era, mă întreb eu, bărbatul cu care a curvit acea femeie? Erau niște misogini acolo, s-au spălat pe mâini, a fost mai femeia. Erau cei care erau pregătiți să dea, să sară sânge și se simt oarecum mustrați de ceea ce le spune Hristos și ce dacă o să dau primul, colegul meu mă vede, știe, dar poate și noi am fost la acea femeie. Și cum adică să dau eu primul și n-a știut nimeni? Și lasă pietrele și pleacă. El vrea să împace cele două situații. Ce se întâmplă astăzi în societatea noastră modernă, nu s-au schimbat lucrurile cu prea mult. Acele pietre între timp au devenit vorbe, putem să aruncăm atât de ușor cu o vorbă care să rănească. Acei oameni care greșesc sunt peste tot în jurul nostru și noi suntem acea femeie prinsă în preacurvie și noi suntem cei care merităm să fim loviți și noi suntem cei care stăm cu piatra la colț și să dăm când îl prindem pe semenul nostru, am să-i spun eu câteva lucruri și noi suntem alimentați în fiecare zi de această presă care ne spune uite cât s-a greșit, îți vine să nu mai te uiți niciodată, n-am televizor și îmi dau seama această învrăjbire continuă, această căutare a dreptății tale. Și vine Dumnezeu, Mântuitorul Hristos întrupat, Dumnezeu întrupat în Mântuitorul Hristos și spune iubiți-vă, întoarceți celălalt obraz, încearcă să fii bun, dă cu bunătate. Acum revin la ceea ce, cum împăcăm aceste două laturi. Dacă tu ești pentru o vreme pus acolo, în acea societate modernă, în care trebuie să muncești undeva, să descoperi ceva și ți-e locul pentru o vreme acolo, fă toate lucrurile așa cum le-ai face pentru Hristos. Și cel care te-a angajat acolo să-și pună problema că chiar Mântuitorul Hristos a venit să se angajeze la tine, să ai grijă de relația asta între oameni, să ai grijă să nu-ți pierzi sufletul. Podul ăsta de legătură între modern și nu știu că tot încerc în timpul vieții mele să-l fac și nu pot, pentru că oricât m-aș duce în zona aia la altă, și mie îmi place să mănânc la restaurant, dar nu o fac mai des decât o dată pe săptămână. Ca soția mea duminică să nu gătim. Dacă gătim, să gătim împreună acasă, să mâncăm mâncare sănătoasă. Și mie îmi place să-mi schimb mașina. Am o mașină care costă 3.000 de euro. Nici aia nu e a mea 100%, că am cumpărat-o împreună cu doi parteneri aici din sat. Soția mea conduce o mașină tot modestă. Încerc să văd care sunt lucrurile mele de folos și ceea ce nu mi-e de folos să nu caut să mi-l cumpăr. Pentru că e atât de important să folosești banii aia cu minte și în așa fel încât să-ți ajungă și în așa fel încât să nu te zmintești de prea mult bine. Și încerc și rog pe Dumnezeu să mă țină, să nu mă zmintesc, să-mi doresc lucruri care mi-ar face rău vieții mele. Și eu cred că dacă în fiecare zi ne-am gândit, am citit o carte de la un prieten de-a meu, de la Cătălin. Cartea se cheamă Mic tratat de decreștere senină și acea carte m-a luat destul de tare de urechi. Mi-a arătat câte lucruri, autorul cărții îți arată câte lucruri ți le cumperi de care n-ai nevoie. Pe urmă, sunt lucruri pe care le ai și nu le folosești. Și ce este mai grav, că sunt lucruri în viața noastră pe care le avem, nu numai că nu le folosim, dar ne folosesc ele pe noi. Și aici o să spun, un motor prea mare la mașină, pe lângă că faci poluare și te duci prin trafic, pe urmă ți-ai cumpărat un teren sau un spațiu undeva care nu numai că nu-l folosești, dar el te folosește că tu trebuie să plătești dări la stat. Și lucruri care te încorsetează. Și autorul cărții îți arată, hai să renunțăm în fiecare zi la lucrurile care nu ne sunt folositoare. Eu cred că societatea noastră ar funcționa mult mai bine dacă noi ne-am trezit și am spune, oare mi-e de folos acest lucru, mi-l cumpăr? Sau îl cumpăr că cineva mi-a spus că așa trebuie să fie? Sau colegul meu sau colega mea au venit îmbrăcată cu nu știu ce geacă și trebuie să fiu eu. Hai să fim exemple de cum să trăim modest pentru cei din jur. O să trăim mai bine. Și atunci s-ar face oarecum o uniformizare. Și clasa asta de la țară, pălmașii cu mâinile crăpate care vin la piață să-și vândă cartofii lor sau să-și vândă produsele lor bătuți de soartă și de soare cu frunțile brăzdate. Nu cumva eu îl ignor când mă duc și cumpăr dintr-un magazin, dintr-un supermarket și împing un coș și tot pun în coș mâncare proastă și țăranul meu român și producătorul meu rămâne cu produsele pe masă. Eu sunt dator să cumpăr de la acel producător, ca el să-și țină copilul la școală.
Și spun o chestie care poate pe unii deranjează și pe cei care au afaceri cu magazine mari. Dacă cumperi de la un producător român, îl ajut să-ți țină copilul la școală și în societate și la facultate. Dacă cumperi de la un supermarket, îl ajut pe ăla să-și mai ia un iaht. Și uite așa, suntem în caruselul ăsta. Cred eu că trebuie să ne mulțumim cu ceea ce avem. În primul rând că suntem sănătoși, că avem natura asta lângă noi, care ne oferă orice. Și ar trebui din când în când să ne mai cunoaștem și țara și locurile noastre, nu numai excursiile de prin Maldive sau nu știu unde. Sunt bune și alea și eu îmi doresc să ajung acolo, dar nu știu dacă ăsta e scopul vieții mele. Dacă Dumnezeu să îngăduie să ajung, am ajuns și la capătul lumii, în Coreea de Sud. M-au chemat ăștia Au chemat un sălbatic din Maramureș să facă oale și să le ardă în cuptorul lor cu microunde. Și am făcut o reclamă pentru LG. Și când a venit prima dată invitația, am zice, nevastă mea, ți-a scris careva de acolo, din Coreea, să te duci. Zic, lasă-mă, că cineva face o farsă. Și au trecut o săptămână până să le răspund. Aici e o companie importantă, LG, te cheamă pe tine din Maramureș să faci blide și să le arzi în cuptorul lor. Și am zis, ce poate ieși bun de aici? Să mă duc să-mi promovez tradiția din Maramureș la capătul pământului, pentru LG. Și m-am dus acolo și am zis, dom'le, nu vrei să-i mințim pe oameni. Cum să arzi tu un blid într-un cuptor cu microunde care dezvoltă, cum adică se dezvoltă 1000 de grade, că se dezintegrează? Și am spus, nu. Am făcut o capsulă, tot să bagi în acea capsulă farfurie, o să o băgăm înăuntru, o să o scoatem afară, o să le arătăm oamenilor că ai ars-o. Am și gătit ceva acolo, am mimat. Chit că a ieșit această reclamă și m-a văzut toată lumea. Și când am ajuns în America, m-au cunoscut și cei din aeroport, că mergea reclama acolo cu mine. Și am zis, nu pentru mine, pentru tradiția mea fac acest mic compromis. Nici măcar n-am luat cuptorul cu microunde de acolo. Am probat vreo 3 costume până să-mi vină unul la sfârșit să filmăm ultima fază. Dar am fost mândru că mi-am dus tradiția în Coreea de Sud. Am fost mândru că mi-am dus tradiția la New York și la Washington. Aceste blide făurite de meștrii noștri populari, aceste semne au stat în marele expoziții. Nu Dan Leș, ei. Dan Leș acum are vizibilitate, dar mai sunt aici cei pălmași care încă mai fac oale, care încă mai fac mâncare autentică și ei nu sunt văzuți. Eu ar trebui pe ei să-i promovez, eu ar trebui să atrag atenția mai mult asupra lor, nu asupra mea, că nu mai am nevoie nici de publicitate, am nevoie de liniște și pace și să-mi educ nepoții într-un mod frumos. Și dacă din când în când cineva încalcă pragul, mai mult decât să le afând sufletul, n-am ce să fac. N-am ce să o învăț pe Stella, care a venit din Canada să facă oale mari, că deja focul este în ea și și-a dat drumul și muncește, decât să o asist și să-i spun, uite, tehnic aici așa s-ar face, dar fiecare are drumul lui. Nu căuta la mine drumul tău. Caută-l la tine și caută-l la Dumnezeu. Și lucrurile se vor împăca. Și o să facem și noi, dacă domnii de la oraș s-or gândi să facă ei către noi o punte și să zică, hai să-i ajutăm pe ea, că sunt la țară. Ei nu au încă posibilități, dar hai să cumpăr de la ei. Hai să văd care sunt nevoile lor și să ne mai prietenim. Și domnii de acolo de sus, nu vorbesc de guvernare, că n-are niciun rost, dar să se mai uite și la noi. Să se mai uite și la pălmașii ăștia care încă mai trudim aici și ne luptăm. Să se uite într-un mod, nu avem nevoie de ajutor. Avem nevoie din când în când să fim puși în valoare. Eu am nevoie când vin turiștii în Maramureșul istoric să nu-și cumpere zgărdane fabricate în China. Eu am nevoie de o lege care să mă protejeze în fața samsarilor care vin așa peste noi, cu mese, cu ale făcute în China, cu zgărdane, cu cămăși făcute la cele mașini cu comandă numerică și când vine autocarul acolo la Săpânța, 3, 4, 5 autocare, le spune, aveți 10-15 minute să vă faceți cumpărăturile, hai că mai vizităm și ăsta. Și omul merge și pe prima, că e faină, e ieftină. Și beata femeie care 3, 4, 5 ierni am puns să facă o cămașă, ea rămâne cu cămașa nevândută. Asta este nevoia noastră, să fim văzuți la adevărata noastră valoare, să fim protejați, să ne simțim bine la noi acasă, să nu vină peste noi China și alte sclipiciuri care ce? Ne îmbrăcăm în polistiren, mâncăm mâncare fabricată când noi încă mai avem mâncările astea aici. Asta urma să vă întreb, era chiar următoarea curiozitate. Cum credeți că putem face o punte între meșteri, atât olar cât și celelalte tipuri de meșteri sătești și economia contemporană, economia modernă a României, acel om care își comandă de pe Glovo mâncare lucrând într-unul din zgârienorii, între ghilimele, din Floreasca. Cum facem o punte între cei doi? De exemplu, în Italia
există aceste asociații de protecție a denumirilor cu origine protejată și a felului de a face anumite lucruri. Adică gorgonzola nu poate să facă oricine oriunde în orice fel. E reglementată prin lege. La fel cu parmezanul, la fel cu anumite tipuri de salam, la fel cu anumite tipuri de brânză, de burrata, de mozzarella. Ele au aceste asociații care protejează interesele producătorilor din zona respectivă. Odată le reglementează felul în care trebuie să facă producția și doi, coordonează și efortul de promovare și de marketing a acelor produse către exterior. Și funcționează și ca un fel de ștampile de autenticitate și de garantare a calității. Eu nu știu în România în ce măsură există genul ăsta de structură. Eu am câteva idei foarte bine structurate. De-a lungul anilor s-au decantat în creiozetul gândirii mele 2-3 bobiți acolo care sclipesc și tot caut să văd cu cine aș putea intra. Că e sub nivelul meu să mă duc la domnii parlamentari să le spun: domnilor, ajutați-mă să vă spun cam ce ar trebui făcut în direcția asta. N-aș vrea să stau pe la rânduri pe acolo, umilit că nu mă primesc în audiență, dar dacă cineva mă aude și mă invită, eu cu mare drag mă duc și le spun cam care ar trebui să fie modul de protecție a meșterilor populari, a producătorilor români, din ceea ce văd eu de aici, de pe teren. Că de sus se văd altfel lucrurile și auzim că cineva trebuie să-și vândă marfa la noi în țară și toate alea. Nu vreau să mă bat cu morile de vânt. În schimb, acum am găsit înțelegere, am fost la Bruxelles, la Parlamentul European, o doamnă foarte bine poziționată acolo, ne-a promis că ne va ajuta oarecum. Eu cred că ar trebui să ne organizăm într-o asociație, fie acum a fi, nu a mea, a cuiva, care noi să avem și noi un semn al nostru, un semn al meșterilor, hai să zic în Maramureș, cum ar fi să am un semn non-dudacic și tot semnul ăsta să fie promovat prin toate mijloacele de informare în masă, punctele de informare turistică, să le spunem la toți turiștii care intră în țară, pe autocar deja să informăm, vedeți semnul ăsta, când vedeți semnul ăsta să știți că tot ce cumpărați este 100% făcut în România, în Maramureș, în Ardeal, în Sud, în Gorj, să păstrăm aceste lucruri și să avem și noi protecția asta. Când vedeți piața asta, să știți că este organică, n-au voie să-și pună produsele numai cei care fac mâncare după rânduiala din sat. Ar putea să ne ajute, dar este așa un amalgam că totdeauna rămânem noi pe ultimul loc și nu știu de ce și cred eu că dacă românul ar zice: domnilor, suntem în București, într-un bloc cu nu știu câte etaje, dar să știți că totdeauna în București, acolo eu am un prieten foarte bun, Ion Haiduc, actor, joacă la Dotara, cu iubita lui, cu Alexandra. Ei își cumpără mâncare adusă din Maramureș și este o femeie care săptămânal îi sună: vezi că vin ce să-ți aduc? Și te adun așa, carne de vițel, adu-mi fasolea aia de la voi. Și femeia face un coș și îl duce la București. N-ar fi așa o problemă să ne organizăm cu 2-3 mașini frig, să ducem mâncare din Maramureș, din alte state de pe aici, să ducem la București. Dar cineva aici trebuie să ne ajute, pentru că noi știm să producem, dar nu știm să vindem. Cineva trebuie să spună: uite, în condițiile normale ajunge mașina la București și acolo la București câțiva să se înscrie pentru acele coșuri cu mâncare și se poate dezvolta. Și dacă e cazul, facem efortul și ți-l ducem acasă. Nu mai trebuie să mergi nici la supermarket să ți-l cumperi. Spunem săptămâna asta: fă-ți tu cam ce ai vrea să-ți faci de mâncare și noi îți trimitem mâncare acolo. Și atunci ar trăi și producătorii noștri locali, aș trăi și eu că probabil mâncarea, hrana aia sănătoasă, ai mânca-o într-un blic de lut, n-ai mânca-o într-un blic de plastic. De ce să nu te respecti, să ajungi să zici: măi, o dată pe săptămână sau de 2 ori să stau la masă cu familia, să mănânc o mâncare sănătoasă dintr-un blic sănătos. N-am nevoie să-mi vând blindele, vă spun, vorbesc pentru colegii mei și pot să îndrum, am o grămadă de colegi care lucrează atât de frumos și fac ceramică utilitară. Ei au nevoie să fie ajutați. Eu am cât îmi trebuie. Nu mai trebuie decât pace și liniște să pot să-mi predau cursurile la cei studenți care vin și stau la mine să învețe ceva, să se ducă cu acest dor de a făuri lucruri cu sufletul. Îți mulțumit, trăiesc o viață împlinită, am o femeie care îmi dă de mâncare, are grijă de mine, nu știu de ce Dumnezeu mă răsfață în halul ăsta, n-are atâtea motive, dar totuși o face. Și mă simt așa protejat în cău cu palmele lui, sunt cel mai fericit și nu mă plâng deloc, n-am de ce să mă plâng. Cred că într-adevăr este o problemă de informație fundamentală.
Că consumatorii, o bună parte din ei cel puțin, suficient cât să poată să susțină o anumită economie locală, cred că și-ar dori să cumpere local, să aibă mâncare curată, să poată să aducă, dar nu știu de unde să îi caute și nu știu unde sunt meșterii respectiv, nu știu unde sunt producătorii și nici nu ar ști cum să-i găsească. Producătorii, iarăși, ei nu știu unde sunt consumatorilor, prin ce canale. Și atunci e o ruptură sunt două contrapartide aici ale unei posibile relații economice care nu știu unii de alții și nu reușesc să facă legătura între ei. Deci poate că un soi de platformă care să integreze cele două componente ar putea fi sănătoasă. Da, au început și la noi așa ușor aici în Maramureș, avem Bun de Maramureș, avem câteva branduri care au de spus ceva în direcția asta și cu mâncare foarte... Dar e prea puțin că ei sunt văzuți doar pe plan local. Eu, de exemplu, n-am auzit de ei în București. Știu că n-ai auzit de ei, dar uite, acum o să auziți de ei, da. că să vorbim lucrurile astea și ceea ce pot eu să fac. În schimb, eu nu sunt un bun organizator sau un comerciant, ca să nici eu pe mine nu știu. Dacă n-ar fi nevasta mea, gândiți-vă că eu n-am nici card. N-am scos niciodată bani cu cardul în viața mea. Mi-am permis acest lux să nu trebuiască să mă nu să scot bani cu cardul. Ia-i cu cardul, îmi văd de oalele mele, ea își vede de treaba ei și micuța noastră afacere de familie crește ca un copil care se dezvoltă încet. De 25 de ani avem această afacere care se cheamă Casa Olarului, care la început a început stângaci cu niște oale, cu niște opaițe îmbrăcate în sârmă. Eu le făceam, soția mea le îmbrăca în sârmă și mergeam cu ele la târg în Cluj, cu trenul, cu gențile, cum puteam. După aceea am mai crescut, am reușit să ne cumpărăm o mașină, am mai crescut afacerea, am început să-mi fac un mic atelier și uite așa pas cu pas, este sfatul pentru tineri, să aibă răbdare, pentru că e atât de frumoasă călătoria asta, încât dacă cineva ți-ar pune banii pe masă și cu asta eu nu sunt de acord, că vin tot felul de fonduri europene să-ți facă atelierul, pierzi ce-i mai frumos, pierzi parcursul ăsta, călătoria până la destinație. De ce trebuie să le ai așa? Bucură-te în fiecare, bucură-te când faci tu ceva cu mâna ta și crești. Și uite, după 25 de ani pot să-mi permit să zic sunt fericit la mine în țară, nu trebuie să mă duc nicăieri. Este marea binecuvântare a mea și a familiei mele că n-ar trebui să-mi părăsesc țara și nu-i condamn pe cei care și-au părăsit țara să meargă pentru o vreme în Italia, în Spania, în Franța. Ei au mers ca și niște apostoli, ei au mers cu biserica în cârcă, ei au comunități de creștini acolo care sunt de multe ori mai vii ca și comunitățile noastre. I-am vizitat, i-am văzut și toți spun ne vom întoarce acasă. Și câteodată mă întreabă și mi-e rușine, Dane, de la ce mă întorc acasă după 20 de ani? Și eu trebuie să plec capul în pământ să spun, nu știu, politic, dezastru. Nu știu la ce te întorci acasă, dar întoarce-te acasă la ulițele tale din sat. Întoarce-te acasă la fântâna aia din care ai băut apă când ai fost mic. Întoarce-te acasă la bătrânii care încă mai sunt aici și mulțumește cu mâncarea organică, că nu ți-o mai poate da nimeni niciodată. Și dacă dispar lucrurile astea, nu le mai avem. La asta patrioții se întorc acasă, nu se întorc nici pentru politică, nici pentru ce se întâmplă în țară. Ei se întorc acasă pentru că acasă este acasă. Și asta trebuie să înțelegem, unde e acasă al nostru. Și cred că e foarte important să și înțeleagă că e esențial pentru România ca ei să se întoarcă. Sunt 6 milioane de oameni în diaspora acum. Iar dacă nu reușim cumva să tragem oamenii ăștia înapoi ca să construim împreună țara asta pe următorii 20-30 de ani, eu nu știu la ce țară se vor mai întoarce după o generație sau două. Să ne ierte Dumnezeu că ne-am bătut joc de țara asta și ne batem în continuare, să ne ierte Dumnezeu. Dar dacă va veni Dumnezeu la judecată cu noi și cu toată lumea care, din păcate, a călcat pe terenul ăsta, pe tărâmul ăsta sfânt, care trebuie să se descalțe când intre într-un loc așa binecuvântat cum e satul românesc. Și ne-am bătut joc începând de la gardurile de inox și de la casele care nu se mai termină și la termopanele care sunt și până la faptul că am smuls totul de acolo fără să dăm nimic în schimb. Aici este un lucru care mă doare și trebuie să avem grijă. Ne mai vorbim de zăcămintele care le avem și de pădurile care se taie în continuu și se duc pe trailere nu știu unde. Asta e o bătaie de joc. Să nu ajungem să intre Dumnezeu la judecată cu noi. Atunci va fi foarte greu și grav. Și El de multe ori îi lasă pe oameni în pornirea lor. Ce egoist poți să fii? Nu te gândești la strănepotul tău care trebuie să aibă și el când se prime prin pădure, să audă păsările cântând în copaci. Eu să mă mai giftui, să mai fac, să mai dreg, să mai cumpăr o mașină, să mai cumpăr un teren, să mai fac nu știu câte blocuri. Până unde? Până unde? Pentru ce? Pentru că sufletul nu ți-l hrănești. Îți hrănești doar lăcomia și slava deșartă, cu care ne ducem în mormânt. Și păcat. Și cred că mulți
Nu mai văd un motiv pentru care ar trebui să se lege de ceva, pentru că în toată experiența lor, de când erau mici, de când au intrat în sistemul de stat, de învățământ și au dat acolo de tot felul de probleme, după aia în societate, când au încercat să se angajeze la locurile de muncă, în facultate, pe stradă, în supermarketuri, în metrouri, oricând au avut de interacționat cu funcționari ai statului, au văzut atâta de lăsare și atâta egoism, egocentrism, frustrare, nervi, lăcomie, că a survenit natural întrebarea în capul lor: pentru ce să-mi bat capul? Ăștia sunt semenii. Și cred că e foarte important ca acea perspectivă să se deschidă, pentru că România nu este doar un punct în spațiu, ea este și o întindere în timp. Nu e doar România spațială din prezent. Ea, de fapt, este o întindere în timp care se duce către istorie, până în preistorie, și se duce și de aici încolo în timp către viitor. Și atunci avem o datorie față de strămoși. Chiar dacă toți românii de astăzi, de la primul la ultimul, ar fi niște lacomi și niște mișei, și nu sunt toți, că sunt și oameni buni în țară, dar chiar de-ar fi toți, tot rămâne o datorie față de România, pentru că au existat toți acei români în trecut care s-au sacrificat și care au muncit și care au pus osul la contribuție, care au construit casele alea, care au cultivat pământul ăsta, care s-au ocupat de tradiții, și lor le datorăm ceva. Și dacă nu le datorăm lor ceva, atunci le datorăm ceva celor care se nasc astăzi și care nu au niciun fel de vină pentru felul în care arată societatea astăzi. Și ei vor moșteni o societate așa cum o lăsăm noi. Iar măcar față de ei avem o datorie ca prin acțiunile noastre ei să aibă o experiență puțin mai bună decât cea pe care am avut-o noi. Și asta cred că e un mesaj și cu care pot rezona ambele elemente ale prăpastii politice și sociale care s-a creat în România. Da. Bunicul meu mi-a spus, când l-am întrebat oare ce să alege de lumea asta, mai măricel fiind, în ce să mai credem, politic vorbind, și era atunci și Revoluția, fiecare voia să pună mâna pe putere, nu știai încotro. Și el zice: nu îți face tu problemele astea, încrede-te în Dumnezeu. Păi cum? Zice: dacă ții rădăcina acolo unde trebuie. Și eu cred că dacă un copac mare a crescut și a fost frumos, a căzut, s-a uscat, de acolo, din acea rădăcină mai crește o mlădiță, firavă, bate vântul și ea face, uite așa. Dacă ar fi rigidă, s-ar rupe. Și ea crește. Și eu cred în generația asta tânără că au această sursă genetică, această rădăcină cu strămoșii, această legătură cu strămoșii, și se vor trezi, și mulți dintre ei se trezesc. Deja încep tinerii să se trezească și cred eu că nu o să rămâne România pe mâinile nimănui. În primul rând că România e în mâinile lui Dumnezeu și asta îmi dă mare încredere. Și tot ceea ce este îngăduit acum, ceea ce vedem, este cam cu noi niște greșeli undeva, cândva, și le mai facem în continuare. Greșelile le facem când începem să defrișăm, te muți într-un loc și betonezi blocul și îți faci acolo un bloc. Și eu sunt parte din această greșeală. Și eu sunt parte din greșeala asta când mă duc și îmi cumpăr o haină care nu e de la un producător. Poate îmi iau nu știu ce, din magazin. Și eu greșesc atunci. Deci trebuie să ne vedem fiecare unde sunt greșelile, să încercăm încet să ne aducem pe cale. Nu putem dintr-o dată, că nu toată lumea are acces să-și cumpere o mâncare organică, cum am eu acces aici în piață. Dar dacă te gândești un pic, s-ar putea chiar să ți-o procuri, să vezi că necesită un pic de timp până pornești motorul ăsta, dar încet s-ar putea să ajungem unde trebuie. Da, legătura cu strămoșii este foarte importantă, totdeauna și eu simt emoție când îmi smulg pământul ăla de la 3 metri, știu că el este contopit cu strămoșii mei și strămoșii mei trebuie să îi refăuresc prin aceste vase și sunt foarte atent vasele mele să vorbească prin forma lor, chiar dacă sunt simple. Și o să zică lumea: Doamne, ce vase? Că vase din Maramureș. Nu, eu duc o tradiție mai departe. Eu am o datorie. Nici măcar faptul să fac cele mai frumoase vase. Este aceste vase pe care le făuresc să le scrafitez cu semnele din Maramureș, ca lumea să știe după mine că a mai fost aici un olar care a dus mai departe. În ceea ce mă privește, asta trebuie să fac. Acum, fiecare în dreptul lui. Asta e datoria mea. Și acum, bunul Dumnezeu cu mila. Ce să zic? Domnule Leș, mulțumim frumos pentru tot timpul acordat și
conversația pe care am avut-o și sper să mai venim aici, poate și vara, la niște tabere Aștept cu drag. de olărit. Iar pentru cei de acasă, cred că îi putem lăsa cu acest mesaj frumos cu aveți grijă pe ce ferestre vă uitați. Aveți grijă pe ce ferestre. Să avem grijă pe ce ferestre Să avem ne grijă uităm. pe ce ferestre ne uităm. Fiecare are ispitirea lui în viață. Dumnezeu să ne călăuzească mintea și să ne dea minte sănătoasă, să facem alegerile potrivite. Mulțumim! Doamne ajută, mulțumesc.